Și vom are legătura la urmă. Deci, practic, suntem prezenți 50 consilieri. Și din punct de vedere, putem desfășura activitatea. Să pun la vot procesul verbal de la ședința anterioară. Cine este pentru? Este ceva împotrivă? Se abține ceva? Dau citire dispoziției 168, 23 martie 2021, privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului de Stăria Crașin pentru data de 31 martie 2021, începând cu ora 16:15. Privatul Comunei Stăria Crașin, județul Bacău, generalul Ienache Adriana, având în vedere adresa numărul 2771 din 23.03.2021 de informare a Consiliului Local Mănăstirea Cașin de către doamna primar inginer Ienache Adriana cu privire la contractele derulate de Comuna Mănăstirea Cașin în anul 2020, adresa numărul 12 din 17.03.2021 primită de la Parohia Bunavestire, înregistrată la noi cu numărul 2526 din 17.03.2021, prin care ne solicită atribuirea sau darea în folosință gratuită a unui teren sau unei construcții nefinalizate, având drept scop construirea unei locuințe sociale, referat numărul 2701 din 22.03.2021 a domnului Bucur George Adrian, în calitate de administrator al domeniului public și privat, prin care solicită mărirea taxei de închiriere pentru pășunile comunale ale Comunei Mănăstirea Crașin, referat numărul 2686 din 22.03.2021 a domnului Soare George, responsabil lucrări servicii de salubrizare și administrare la Oaltei Mănăstirea Crașin, prin care solicită desemnarea unui evaluator care să stabilească valoarea mașinii autogunoierei Bacău 06 DAR, adresa numărul 32.920 din 19.03.2021, înregistrată la noi sub numărul 2635 din 19.03.2021, primită de la DGASPC Bacău, prin care ne solicită aprobarea contractului de asociere privind finanțarea activității de protecție tip rezidențial a persoanei cu handicap pentru anul 2021, referatul numărul 2446 din 16.03.2021 al doamnei Olaru Cristina, responsabil impozite și taxe locale, prin care solicită rezilierea contractului de concesiune pentru lotul IS41, situat în satul Scutarul din Comuna Mănăstirea Crașin, cu numitul Păunescu Dumitru din Onești, urmare a cererii acestuia, referatul numărul 2472 din 16.03.2021 al doamnei Olaru Cristina, responsabil taxe și impozite locale, prin care solicită rezilierea contractului de concesiune numărul 166 din 1.04.2004 cu domnul Miloiu Gheorghe din Onești, urmare a cererii acestuia, referatul numărul 2772 din 23.03.2021 al doamnei Olaru Cristina, responsabil taxe și impozite locale, prin care supune spre analiză un număr de 5 cazuri cu persoane care nu realizează venituri sau au un venit foarte mic pentru a beneficia de la scutirea de plată sau reducerea acesteia a taxelor și impozitelor locale. Cererea numărul 1426 din 12.02.2021 a domnului Ciulei Darius Andrei, prin care solicită menținerea culorilor din fabricația mașinilor folosite în sistem taxi, care au autorizație emisă de Primăria Mănăstirea Crașin, cu obligația ca elementele de identificare să fie cele prevăzute de lege, în conformitate cu articolul 134 aliniatul litera A, aliniatul 3 litera A și aliniatul 5 litera A, B, C, D, E și F și articolul 196 aliniatul 1 litera B din OUG numărul 57/2019 privind codul administrativ, dispune articolul 1. Consiliul Local al Comunei Mănăstirea Crașin, județul Bacău, se convoacă în ședință ordinară data de 31 martie 2021, începând cu ora 16:15, în sala de ședințe de la primărie, având pe ordinea de zi următoarele proiecte de hotărâri. 1. Informarea Consiliului Local Mănăstirea Crașin despre contractele încheiate în anul 2023 investiții. 2. Proiect de hotărâri privind darea în folosință gratuită a unui teren aflat în domeniul privat al Comunei către Parohia Bunavestire din Comuna Mănăstirea Crașin, județul Bacău. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea majorării taxei de închiriere pășune pentru pășunile care aparțin Comunei Mănăstirea Crașin. Proiect de hotărâre privind aprobarea desemnării unui evaluator care să stabilească valoarea mașinii a autogunoierii BC Bacău 06 DAT. Aprobarea contractului de asociere a Comunei Mănăstirea Crașin cu Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Bacău prin finanțarea activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap pentru anul 2021.
Aprobarea rezilierii contractului de concesiune pentru lotul IS-4-1, situat în satul Scutar, comuna Măsirea Cașe, cu domnul Băunescu Dumitru din Onești. Aprobarea rezilierii contractului de concesiune numărul 866 din 1-4-2004 cu domnul Miloiu Gheorghe pentru lotul din satul Scutar, comuna Măsirea Cașe, în precum și darea în scădere pentru sumele datorate. Aprobarea suplimentării listelor cu persoanele vulnerabile prin programul QUAD cu persoane aflate în situații critice, vulnerabile, care au solicitat ajutor ce constă în pachete cu produse alimentare. Discutarea cazurilor sociale pentru scutirea de plata datoriilor către Comuna Mănăstirea Cașii. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea menținerii culorilor de fabricații pentru taxiurile pentru care se solicită autorizație de funcționare de la Comuna Mănăstirea Cașii, cu obligația ca elementele de identificare să fie cea prevăzută de lege. 11. Discutarea dosarelor de etichete educaționale pentru grădiniță pentru perioada martie-iunie 2021. 12. Aprobare contract de prestări servicii pentru etichete sociale pentru grădiniță. Articolul 2. Prezenta dispoziție va fi adusă la cunoștință publică prin afișare la vizierul de la primărie și va fi publicată pe adresa internet a instituției. Articolul 3. Prezenta dispoziție va fi depusă la dosarul de ședință și va fi comunicată în termen legal instituției prefectului județului Bacău pentru control legalității. Ședința este publică, semnează primarie generală Dacia Adriana, aviz de legalitate, secretar general, Comuna Mănăstirea Cașin, de Liviu Ioan. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi, este... Cine este pentru? Toți. Este cineva împotriva? Se abține cineva? Ați văzut, toți sunt de acord. Ce? Prin urmare, dacă sunteți de acord cu ordinea de zi, să trecem la primul punct. Și anume, informarea Consiliului Local Mănăstirea Cașin despre contractele încheiate în anul 2020 pe investiții. Bună ziua! Am ținut neapărat să fac această prezentare. Pentru că mie mi s-a părut logic și din partea mea veți avea toată transparența în absolut tot ceea ce se va semna de acum înainte în această primărie. Am constatat și dați voi, chiar dacă ați primit materialul, să vă citesc această informare acum în sală. În cursul anului 2020, primarul a preotesei Gabriel a angajat UAT Mănăstirea Cașin în execuția a 3 contracte în valoare de 13.357.946,88 lei. Astfel, în data de 20.05.2020 a fost semnat contractul numărul 37 cu denumirea alimentare cu apă a localităților aparținătoare Comunei Mănăstirea Cașin, sursa de apă de suprafață, aducțiune și stație de tratare cu valoarea de 5.698.161,88 lei, plus TVA de 1.082.650,76 lei. În total, 6.780.812,64 lei. În data de 18.08.2020 a fost semnat contractul numărul 225 cu denumire Modernizare drumuri comunale în Comuna Mănăstirea Cașin, în județul Bacău, cu valoarea de 3.691.155,57 lei, plus TVA de 1.319,18 lei. Total 4.392.474,75 lei. În aceeași zi, 18.08.2020, s-a semnat și contractul numărul 53 cu denumirea Modernizare stradă drumul Morii în sat Mănăstirea Cașin, în județul Bacău, cu valoarea de 2.184.659,49 lei. De menționat faptul că pentru contractul alimentare cu apa localităților aparținătoare Comunei Mănăstirea Cașin, sursa de apă de suprafață, aducțiune și stație de tratare, nu a fost prevăzută nicio sursă de finanțare, deși studiul de fezabilitate a fost realizat în anul 2015, după care s-au cheltuit destul de mulți bani
în valoare aproximativă de 305.178,89 lei din bugetul local pentru plata documentațiilor, pentru plata acordurilor, terenuri achiziționate, plata la garda forestieră Suceava, etc. Mai avem de plătit suma de 340.955,69 lei după aprobarea bugetului, reprezentând plata unei garanții în contul de ameliorare a fondului funciar cu destinație silvică, după cum urmează, după care să obținem ordinul de ministru pentru a putea începe lucrări. După atâta muncă și bani cheltuiți, s-a primit acordul Consiliului Local pentru a duce la îndeplinire acest contract. Deoarece s-a constatat că prin acest contract, comuna va avea acces la apă mai repede decât prin derularea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată din județul Bacău, respectiv POIM 2014-2020. S-au purtat discuții cu firma Tehnimarche SRL în privința continuării sau nu a lucrărilor. Vă atașez aceste adrese și le-ați văzut fiecare în parte. Lucru pe care eu vi le-am adus la cunoștință încă din noiembrie, toate discuțiile pe care le-am purtat cu reprezentantul firmei Tehnimarche. Și puteți remarca tonul imperativ al acestor adrese, față de care vă rog să vă exprimați un punct de vedere. Referitor la contractul pentru obiectivul de investiții, modernizare drumuri comunale în Comuna Mănăstirea Cașin și în județul Bacău, valoarea contractului se compune dintr-un contract de finanțare din fonduri europene AFIR și o cofinanțare locală, contribuție proprie din bugetul local pentru finalizarea lucrării este de 2.340.000 lei. Valoarea contractului pentru obiectivul de investiții modernizare strada Drumul Mori în sat, Mănăstirea Cașin și în județul Bacău, este compusă dintr-un contract de finanțare din fonduri europene GAL, respectiv 354.000 lei, restul urmând a fi suportat din bugetul propriu, 1.830.000 lei. Vă anunț că în data de 26.02.2021 am solicitat rezilierea contractului de cofinanțare cu AFIR. Aici voi face o scurtă prezentare la ceea ce am ajuns. Dar continuăm aici. V-am adus la cunoștință toate aceste informații, deoarece în cursul anului trecut Consiliul Local nu a fost informat despre semnarea acestor contracte. Nu există nicio hotărâre prin care primarul a fost împuternicit să semneze aceste contracte. Conform legii 273/2006 actualizată, care spune așa, ordonatorilor de credite se interzice să ia cu bună știință măsuri care au ca obiect angajarea de cheltuieli peste sumele aprobate în buget la parte de cheltuieli. Conform regulilor bugetare, nicio cheltuială nu poate fi angajată, ordonanțată și plătită dacă nu este aprobată potrivit legii și, cel mai important, dacă nu are prevederi bugetare și surse de finanțare. Și spre a bine că contractul de apă nu are nicio sursă de finanțare. De menționat că este considerată infracțiunea angajarea cheltuielor din buget peste limita creditelor bugetare aprobate. Față de cele prezentate, vă informez că efortul bugetar al luatei Mănăstirea Cașin în valoare de 11.596.947,20 lei prin angajarea celor trei contracte în valoare de 13.357.946,88 lei depășește cu mult posibilitățile bugetare. Vă aștept chiar și un punct de vedere asta, așa mi-am încheiat această adresă. Deoarece, în noiembrie când am venit, am găsit acest contract, este bine că există posibilitatea ca să putem face sursa de apă la nivelul comunei. Știm prea bine că e un subiect delicat și este mult așteptat de sătenii noștri. Când ne-am invitat pe cei de la Tehnimarche în ideea că am putea face cu Valea Uzului să mergem pe programul POIM, v-am pus o adresă în care solicitau cei de la Tehnimarche daune pentru noi în valoare de 426.543,23 lei. După care v-am povestit mereu că am purtat discuții cu CRAB, cu toată lumea, în ideea de a vedea în ce stadiu sunt, de fapt, în ce stadiu e lucrarea pe POIM 2014-2020.
lucrare care cred că mai durează mulți ani până va ajunge în comun. Dar tot cu dumneavoastră ne-am sfătuit aici și am zis hai să mergem pe acel contract de apă care deja se cheltuise foarte mulți bani și ar fi păcat totuși să nu-i dăm drumul lui. I-am scris domnului de la Tecni Market și ați văzut aici că într-adevăr s-a obținut autorizația de construire, dar noi nu avem nici ordin de ministru să se poată lucra în pădure și nu avem nici la ora asta bugetul, că tot de asta am tot întârziat pentru ultima zi a lunii, în ideea să apară bugetul și să putem aproba și bugetul, lucru care se pare că întârzie destul de mult. După care am primit o adresă foarte incisivă de la... Dacă discuția mea cu, și împreună cu domnul viceprimar a fost la firma Penny Market, a fost extrem de elegantă, extrem de binevoitor că va veni în ajutor comunei noastre, se pare că nu chiar așa stau lucrurile. Până la urmă, toată fiecare lucrează pe bani. Am primit o adresă în care, foarte incisiv, până la 31 martie se dă un ordin de începere. Păi, domnule, s-a spus odată cu ordin de începere, nu avem cum să-ți dăm atâta timp cât noi nu avem acordul gărzii de mediu și de forestiere socială și nici ordinul de ministru. Da? Deci nici nu avem cum să-i dăm un asemenea ordin. De aia lucrurile sunt blocate, una, și doi, această lucrare nu poate fi făcută din fondul primăriei. Deci, efectiv, nu se poate. Deci, dacă noi nu reușim să obținem o sursă de finanțare, nu să putem, din banii primăriei, nu ai cum să faci asemenea lucrare. Și atunci, așteptăm să se dea până la sursă de finanțare. Am pus-o pe CNI, dar Compania Națională de Investiții, cam greu de spun, de ajuns la fondurile. Sunt foarte multe dosare transmise la CNI, nu știu, nu sunt... E cam greu de ajuns, să zicem, într-un timp atât de scurt, să ajungi în față. Deci, asta e realitatea. Deci, practic, și de aia am și subliniat. Chiar am în studiu de SF la 2015. Deci, în 2015, dacă era pusă de atunci la Compania Națională de Investiții, astăzi poate puteam să ajungem în față, dar să putem ajunge la cei bani. E, la modul ăsta, că nu avea, ți-ai depus dosarul, nu știu în ce măsură poți să ajungi la cei bani. Așteptăm acum. O linie de finanțare pe PNDL3, pe mecanismul de reziliență. Se tot vorbește, vedeți că toate posturile de PNRR, linia de finanțare. Și aici o problemă. M-am interesat, se pare că mai devreme de iulie îi dau drumul la linia aceasta. E, atunci, eu ce fac cu... bine, că nici nu cred că până atunci rezolvăm și cu ordinul ministru, dacă o ținem în ritmul ăsta. Că spre surprinderea mea, știam că lucrurile merg încet și foarte încet la autoritățile locale, dar nici chiar așa, da? Cel mai important mi s-a părut de făcut contractul cu modernizare stradă de drumuri comunale, da? Dacă ați văzut, deja s-au început lucrările de luni, se continuă cu asfaltarea la Constantin Prezan, la Mareșal Constantin Prezan. Și acolo vă spuneam că efortul primăriei este destul de mare. Dar, ținând cont că suntem în întârziere cu acest contract, pentru că este întârziat. Dacă știți bine și domnul Gheorghiță poate confirma, acest proiect a început cândva în 2018. A trebuit reziliat un contract, s-a întârziat la linia de finanțare de atunci. Deci, în următoarele patru luni trebuia să terminăm acest contract. Nu ne cadrăm, e clar. Mai e mult de lucru la acest proiect. Adică, mai e un tronson la strada Cârjeu-Lupești, mai e un tronson la cimitir, da? Deci, nu au cei de la firma de construcții, nu au nicio șansă să termine lucrarea în 4 luni. Am făcut act adițional să mărim termenul în așa fel încât să putem termina lucrarea. Să știți că asta ne va duce iar la penalități. Ca firmă, nu stă degeaba, nu te-ai încadrat cu banii mei.
Vă spunem penalități. Am deja ordinea în care ce am însemnat dacă prelungim contractul. Înseamnă așa, o sumă, valoarea avansului, ori numărul de luni de prelungire, ori 0,05%, și pentru și o altă taxă de decontat va fi... o penalitate de 2460,20. Sumele nu sunt foarte mari, trebuie să recunoaștem, dar asta înseamnă că trebuie să ne încadrăm cât mai repede, cu cât se duce pe mai multe luni, cu atât înseamnă penalitate. Deci, am considerat că drumul comunal trebuie dus la final cu orice risc. Cu... Deci să sperăm că bugetul va veni. Noi am prins în proiectul de buget. Veți vedea și dumneavoastră când vom veni cu bugetul în ședința Consiliului Local. Asta mi s-a părut ca o lucrare foarte importantă. Următoarea lucrare, modernizarea drumului Morei, pentru că v-am explicat aici că am făcut în februarie rezilierea cu afirul, respectiv care va ajunge la gal, da? Rezilierea înseamnă rezilierea contractului de finanțare. Am purtat discuții cu firma care va executa contractul. Să reușim să obținem o sursă de finanțare și aici, ca asta nu-i finanțare la 350.000, să fim serioși. Da? Și linia de la Val rămâne deschisă pentru Comuna Mănăstirea Crașina. Asta nu înseamnă că noi am pierdut acei bani. Asta vreau să vă explic. Linia aceea rămâne deschisă și vom putea, de comun acord aici, să ne putem cumpăra ceva. În primărie, ce am constatat eu, dar asta va veni la momentul respectiv. Deocamdată nu am în mână procesul verbal de reziliere. În momentul în care vom avea rezilierea, vom purta discuțiile cu GAL, vom aproba aici, noi ne-am gândit la un autogret. Pentru că o să dați și noastră că drumul este punctul nostru sensibil. Încercăm până la ședința în care venim să aprobăm așa ceva. Aveți ceva de spus, domnul Velibă? Nu, deci la când dați cuvântul. Da? Păi aștepta să te duc. Până atunci o să cerem oferte în care vom vedea dacă ne încadrăm în banii de la GAL. Acum aș vrea să vă spuneți și dumneavoastră un punct de vedere pe baza acestei informații. Deci, mulțumesc, doamne primar, pentru informare. Acum, pe baza acestei informări, dacă dumneavoastră vreți să vă scrieți la cuvânt. Nu menționez aici, este o informare sau o să iasă o dată de dumneavoastră? O informare. Da. Eu informare. Nu mi-a dat un punct distinct fapt dacă nu este un proiect de hotărâre. Nu am ce punct de hotărâre. Vreau chiar să vă țin la curent. Mi se pare foarte normal. Sunt niște contracte foarte importante pentru comuna noastră. Cred că realizați lucrul ăsta în așa fel încât și dumneavoastră trebuie să fiți la curent cu tot ceea ce putem face la momentul acesta. Deci, nu avem, încă o dată subliniez, nu avem linie de finanțare pentru apă și nu putem să facem bătând din palme până nu apare finanțare. 2. Drumul comunal se va termina și era normal ca dumneavoastră să știți ca și consilier. 3. Drumul Morii l-am pus pe site-ul Companiei Naționale de Investiții. Vom încerca să punem inclusiv contract acolo. Adică să primim toți banii pentru acel drum. Fără să fim nevoiți să punem din banii din bugetul local. Asta am vrut să vă aduc la conștiință. Da. Vă rog, cine vrea să-mi scrie la urmă? Domnul Micu? Eu am rămas foarte surprins că domnul Aprilodiesi a făcut atâtea contracte fără aprobarea Consiliului Local. Noi eram în activitate. Deci ultima ședință a Consiliului Local a fost în luna iulie 2020.
Deci putea să ne convoace și eventual avea sprijinul nostru. Și atunci noi ne pronunțam dacă nu putem răcea, dacă gândeam bine să facem asemenea contractul sau nu. Aveam un cuvânt de spus. Dar dânsul, dacă o luat hotărâre de unul singur, eu zic că o greșit-o rău de tot. Pentru că nu ne era îndreptățit să facă asemenea contracte fără aprobarea Consiliului Local. Acum știu eu până la urmă cum s-au descurcat lucrurile, nu știu, poate eventual știu eu persoanele care sunt împuternicite să ancheteze asemenea cauză, n-am decât, cam atât am putea să. Mulțumesc! Da, pot să fac eu o continuare înainte de a lui cineva. Avem auditul în primărie pe probleme de achiziții și pe probleme de contabilitate. Așa că, în scurt timp, o să vă aduc la cunoștință și modul în care au fost încheiate aceste contracte și rezultatul în locul auditului. Da. Așa. Dacă mai dorește cineva să-mi scrie la cuvânt, poftiți. Da, să întreb. Pentru rezilierea contractului nu trebuia întâlnirea Consiliului? 1. 2. Ce se întâmplă dacă se rezilează contractul? Vom mai avea în următorii 5 ani drept la alte contracte? Da. Deci, ne sub nicio formă, nu am demarat nimic fără am luat, cum să zic, măsuri de precauție că noi, Comuna Mănăstirea Crașii, nu vom fi penalizați. Nu există nicio problemă. Deci, discuțiile au fost purtate prin domnul Moșneacu, domnul Gheorghiță, care el a făcut și demersurile la fir. Nu există absolut nicio problemă. Deocamdată așteptăm procesul verbal, cum va aproba, bineînțeles, în Consiliul Local, deocamdată purtăm niște discuții. Lucrarea nu se poate face, domnul Venico. 2.184.000 nu mai avem să punem la drumul Mureș. Ăla este iarăși un termen care te împinge de la spate. Deci despre asta discutăm. Termene care nu pot fi îndeplinite. Și în momentul în care semnezi un contract, trebuie să te uiți în buzunare. Dacă ai bani sau nu, dacă te gravezi în termen sau nu, exact cum uitați-vă aici că vom fi penalizat, da? Știm, de greu ca să obținem un contract. Eu n-am fost în administrația trecută, dar știu că de altă parte cum mi se accesează. În fond, cum mi se răni foarte greu. Linia de la GAL nu se închide. Ascultați-mă, am purtat toate discuțiile, linia de la GAL rămâne pentru Mănăstirea Cașin și v-am și explicat, dar nu e din start trebuia venit că GAL-ul, deci această grupare de acțiune locală nu poate să subvenționeze și drumul. Ăsta îți poate da bani într-o manieră destul de mică, că sunt fondurile, sunt mici la GAL. Cum să te gândești că poți să faci un drum? Exclus. Deci acolo poți să-ți achiziționezi doar niște utilaje, lucru care s-a făcut de către primărie. Așa a fost achiziționat și înainte. Deci s-a greșit. Asta e părerea mea. S-a greșit că s-a mers pe ideea unui drum. Că de ce? Uitați-vă că sunt contractele astea două încheiate în aceeași zi, da? Gândindu-te că tu de unde scoți banii să plătești acel contract? Aceeași firmă. Aceeași firmă. În aceeași zi, aceeași firmă. Da. Da? Și a fost o licitație. A fost licitație. Și complet. Contractul firmei respective. Ascultați-mă, am solicitat timp pentru a obține finanțare totală la acel drum. Deci nu doresc, îl doresc să fac acel drum. Arată tractul. Să vii ceva. Zona asta, zona ce este o zonă dezvoltată. De acord cu dumneavoastră. Ca să nu facem ceva. Nici nu mă gândesc, dar mă gândiți-vă că ar însemna. La fel ajungem la daune. Deci cu constructorul am purtat discuții, sunt toate rămân la modul în care sunt, inclusiv proiecte, dar încă o dată vreau să subliniez. Nu vreau să diminuez munca și banii cheltuiți până acum. Deci nu, departe de mine. S-a muncit la acele proiecte, s-au cheltuit bani grei din primărie și vreau să le dau drumul.
Asta vreau să înțelegeți. Dar nu așa oricum. Că nu sunt bani. Deci nu sunt bani. Asta este realitatea. Să le suporți din bugetul primăriei nu e posibil. Da. Și atunci, dacă avem timp pe care l-am câștigat prin cu constructorul, vom primi toți banii pentru drum și vom da drumul la contractul ăla de la primul mori. Deci, departe de mine de a nu face lucrarea asta. O treabă, doamna primar. Da, pentru că... A treia problemă mi se pare inoportună achiziționarea unei autogrede. Pentru ce? Nu pot să fiu acolo, mai bine zic ce. Așteptați-ți, da. Noi ne gândim toți să modernizăm drumurile, să le asfaltăm. Noi ce facem? Dăm atâția bani? În cât timp? Știți, de asta suntem aici, suntem ca să căutăm soluții, să căutăm fonduri. Eu n-am o țărâni niciodată. Nu știu. Deci, la momentul ăsta, eu nu am hotărât nimic. Deci, am ales la care cu idei. Asta, poate vom discuta în ședințe următoare. Mai mult de 350.000 nu vom avea. Spuneți-mi și dumneavoastră, ce putem cumpăra de acești 350.000? Nu știu, părerea mea. Posibil că vom hotărât o ședință, că avem. Nu vor exclus. Nu ai ce să faci cu 350.000. Uitați-vă ce sume cheltuim la grup. Da, eu vă spun că se poate verifica câți bani s-au cheltuit în anii anterior, închirind acea autogredă. Ce mult am scutit, că noi aveam foarte mulți kilometri de drumuri comunale, în care să nu mai cheltui bani, aducând un utilaj de la o altă firmă, iar la momentul ăsta știți prea bine că turnă lumea de drumurile care sunt și arată așa cum arată în comuna noastră. Deci acel autogredă este... Deci dacă nu luăm banii aia, nu ducem nici pe apă, nici pe nicăieri, nu poți duce nicăieri. Aia trebuie să-ți cumperi ceva. Și de suma aia de 350.000, veniți cu o idee mai bună, de aia v-am spus. Eu v-am spus ideea din primărie. Ce vedeți oamenii care lucrează în aparatul primăriei. Ei și-au dat cu părerea că acel autogreder ar rezolva multe reclamații care le avem în comună la momentul ăsta. Dacă dumneavoastră veniți cu altă idee, de-aia suntem aici, de-aia v-am și spus, de-aia ne-am întâlnit, de-aia vreau să-l știți. Nu-i nimic de ascuns. Plus că acel autogreder va deriva inclusiv primăria, pentru că nu vom mai consuma atât de mult material pentru drumuri. Sigur că da. Nu mai trebuie atât balastru. Noi luăm balastru, balastru, balastru. Pune balastru, se ridică drumul. Autogrezele ăla ajută. Sigur. Dăm niște bani de adevăr, rămâne utilajul. După aceea putem închiria dacă nu mai avem ce facere sau vindere. Ne luăm o parte din bani înapoi. Dar acum avem nevoie de el. Până să ajungem să asfaltăm toate puneți-le de măsirea ca și domnului Topă. Și atunci să dăm mâna pentru ce se utilizează un autogreder să facă altul cu bani. Deci eu 3 ani de zile, 4 ani de zile cât aș închiria autogrederul, îl cumpăr. Da. Și eu dacă... Și al meu, rămâne cu tirajul meu. Da, asta este părerea mea. Da, de acord. Eu nu pot să vă spuneți părerea. Până la următoarea ședință, vă mai puteți gândi la ce altceva putea. Și părerea cu celor cu care am discutat. Deci nu simt lucrurile mai părerea mea. Bun, spuneți ce am putea face cu banii. Bună. Pentru că ea sunt la dispoziția comunei. Încă o dată vă spun. 350.000 rămân la dispoziția noastră. Îmi spuneți ce putem cumpăra care să fie de folos comune. Și partea noastră sensibilă la ora asta nu sunt drumurile. Dacă mie îmi spuneți că e altceva, eu mă supun vorbei cu dumneavoastră. Dar la momentul ăsta nu știți câtă lume vine și țipă de drumurile pe care le avem. Spuneți-mi mie că pot asfalta într-un an atâția kilometri care nu s-au asfaltat 16 ani, domnul meu. Păi nu, da? Nu s-au asfaltat în toată țara, nu numai aici. Păi și atunci cum vă spuneți mie că pot asfalta în eu asta? Păi chiar asta. Da, domnul meu. Dar cum ceva vreau atunci să asfalta, de ce te poți?
informație consilierii că acest drum mori, nici nu are un kilometru, are 900 de metri și 2.100.000, deci 21 de miliarde. Imaginați-vă cât de umflat prețul ăsta. Nu suntem în măsură. E foarte bine. Să ne luăm și un cilindru compactor, să fie, să ne putem face și noi drumurile. Noi nu putem asfalta toate drumurile, o să existe posibilitate în timp. Deci noi trebuie neapărat urgent să ne reparăm drumurile, să nivelăm, că sunt numai găuri mașanți, numai minuni. Deci este foarte bine gândit să cumpărăm un autograder și un cilindru care să niveleze. Deci, cert este... Da, cert este... Apropo de drumurile astea, în primul rând nu se face șanță. Știu. E inutil să punem jerele, dar nu decolmatăm ceea ce este și se face. Indiferent că balastru o punem, indiferent. Știu. Plus problema autogredului, îl tragi foarte mult. Nu știu dacă merge pe toate poliții și poliții. Să nu știu ce mărime și ce drumă. Sunt și de balastru. Ne-am interesat. Dar dacă nu se fac șanțurile și nu se decolmatează, putem pune balastru pe la infinit. Că se spală și se face. Cred că asta ar fi soluția prima. Aici ne vom întâlni cu toții. Până atunci eu pregătesc oferte, cer oferte, vom discuta împreună cu dumneavoastră și veți vedea inclusiv ca și utilaj. Sau dacă doriți altceva, ușa mea e deschisă, vă aștept și veniți cu idei. Veniți cu... Eu vreau să cumpăr asta. Supunem la vot, suntem aici. Cumpărăm asta sau asta. De aia suntem aici. Înainte, țin minte că fiecare își făcea șansul în dreptul lui și scădea la impozit. N-am putea face și în ziua de azi, pentru că mie mi se pare foarte important șansul și decolmatarea a celor existente. Eu nu mi-am aminte de... Să făcea fiecare în dreptul lui, pentru că n-am putea să se scădea la impozit. Că nu știu. El are ceva, da, e la prestație. Da, prestație, așa se schimbă. Asta e altceva. Mai e dorește ceva să spună, că de deja ne-am gândit la discuții nouă la putere. Asta-i poftiți, domnul. Da. Eu aș vrea să remarc cele două proiecte de anulare sunt destul de importante pentru comună, atât apa cât și drumurile. Corect. Și cred că domnul ăsta, Rogu, poate îi zice, cred că a umflat foarte mult prețul de astea, de a ajuns la astfel de pretenții, dacă cumva contractul s-ar rezilia. Dacă reziliem, ne ducem la... Da, pe 4 miliarde, 4 miliarde și ceva... Dacă reziliem, ne ducem la prima hârtie. Destul de umflat în astea acolo, dar tot el spune că ar putea să facă el cu... Da, domnul Vice, da, citeați să facă. Dar am citit că e vorba de 2 ani de zile să dăm banii și când dorește să aibă și are aceste garanții. Aici e treaba. Acolo e grav. Și dacă tot am ajuns la CNI, vreau să vă dau vestea cea mai frumoasă, că noi de când
insistat, atât telefonic cât și scris, la Compania Națională de Investiții și vreau să vă spun că ne-au solicitat să facem depuneri de acte în vederea implementării regularizării pentru sărățea. Asta cred că e cea mai tare veste pe care puteam să vă dau pe acel timp. Aș vrea să vă spun că dacă Dumnezeu să vom găsi un teren să ne cumpărăm pentru sediul asociației, avem intenția de a cumpăra noi un autocredit și cred că banii sunt mai mult la mâinile dumneavoastră ca să trebuie să vă poate. Dar putea să cumpărați un apac, nu suferă de ceva teme de drumul, nu te aflu nici de el. Și noi am putea să avem o oarecare finanțare din fonduri din astea gaut sau ceva, dacă aveam un teren proprietar, dar noi nu suntem posesia unui teren proprietar. Și dacă nu am ăla, putem să intrăm și noi cu finanțare de asta. Dar intenția este de a cumpăra ceva pentru lucru, înțelegeți? Este o idee. Oricum e în jur de 4-5 miliarde, nu e chiar 3. Bun. Vă propun să trecem la doilea... Desperam și eu. Aveți ceva de spus? Haideți, mai e ceva? Deci, toate cele trei proiecte de care vorbim, au avut aprobarea Consiliului Local la momentul respectiv. Cine își aduce aminte și atunci, dar acum nu, îl rog pe domnul secretar să ne aducă proiectul de hotărâri și acolo putem verifica. S-au aprobat caietele de sarcini la fiecare proiect, s-au aprobat indicatorii tehnico-economici, da. După care a urmat licitația. Nu s-a informat, ulterior, domnule, s-a semnat contractul, dar ăla era finalitatea. Și nu era important? Dar este foarte important. Dar era cu titlul de a informa, nu cu titlul de a hotărâ. Deci hotărârile au fost luate în Consiliul Local și toate obiectivele au fost trecute pe lista de investiții de la începutul anului. Da, dar nu l-am aprobat. Păi, cum să nu? Când s-a aprobat indicatorii tehnico-economici, adică indicatorii tehnico-economici, nu-i vorba de nouă aprobare. Da, spuneți-mi și mie. Nu, eu. Nu mai se dă la dumneavoastră că se poate face acest contract. Și eu. Nu mai. Și eu. Eu vorbesc de bază legală. Și eu la scurtul drag. Spuneți-mi. Ce aveați în plan? Baza legală. Că s-a făcut contractele sau s-au semnat pe sub masă. A, nu. Nu pe asta, asta am înțeles. Asta am înțeles. Nu, asta am înțeles. Nu, deci au fost licitații publice. Nu, n-am spus prețul masă. Citiți atenția. Nu, undeva cineva să solicita aici că, doamne, e incuiz penal. Deci toate licitațiile au fost publice. Asta va hotărâ audit. Fără probleme, da. Sau altă autoritate mai înaltă. Da. Iar... Dar, încă o dată vreau să vă spun ca să termin această problemă. Dați-mi și mie soluția de adevărat acest contract. La momentul ăsta sunteți consilier. Doamne, eu sunt consilier, hotărăsc pentru ceea ce propuneți dumneavoastră sau nu hotărăsc, nu dau și atunci, spuneți-mi și mie, în calitatea dumneavoastră de fost viceprimar, cum ați gândit că poate fi abordat acest contract când tu în buzunare îți flutură vântul? E ca la fel ca acasă, mă gândesc să cumpăr canapea, dar eu n-am bani de canapea. Dar ce credeți că toate proiectele care s-au derulat sau le derulează o atât... Dar nu se vezi contractul. Toate? De ce n-aveau finanțare? N-aveau bani? Nu erau bugetate? La suma asta? Nu, era bugetate la o sumă parțială, nu la toată suma. Dar ele aveau buget. Și nu știu dacă unitatea administrativă teritorială, care începe un proiect de, eu știu, 6 milioane, are deja banii toți în cont și atunci... Da, dar face demersul pentru a ajunge la o sursă de finanțare. Care e bună bugetară, da? Ați înțeles? Adică nimeni nu pleacă acum cu din stat, are toți banii și pleacă. Normal, și e... Oara când am plecat cu ea la prima licitație, am avut un miliard, deci vorbim. Și am plecat cu un miliard, am stat pentru că e plecată din 2010, că dacă nu începeam de atunci, nu se termina. Dar ați prâns la o ușă înaltă
Despre asta vorbim. Asta trebuie să facem și noi, sau trebuia făcut și noi. Pentru că aici, într-adevăr, e Ministerul Dezvoltării care trimite bani. Ok, da. Pornesc un milion, pornesc studii, pornesc aia. Dar mai departe nu mă duc dacă n-am bani în buzunar. Nu te pare, dar dacă ai contract dintr-o dată. Iar, păi nu, pentru că aici erau bugetate cu fonduri europene, respectiv AFIR și GAL. Care? A, drumul? Da. Drumurile, da, acasă. Aici, da. AFIR și GAL. Da. Iar la drumuri, aici, nu știu dacă tot ați prelungit, ați folosit pentru modernizare drumuri, ați folosit forța majoră. Nu. Pentru că dacă folosiți forța majoră de intemperii, s-ar putea să nu vă ia, penalitatea. Nu. Și de ce nu o folosiți? Ba noi am făcut încetare la asta, dar nu există că a venit de asta. Trebuia terminat contractul, am primit întâi, nu mă supăra. Nu mă interesează, mă interesa că teoretic nu se putea. Dar nu e forța majoră. Ei spun, AFIR-ul nu sunt așa de... Chiar dacă le-am trimis ordine de suspendare a lucrărilor, că a venit vremea rea, contractul trebuie finalizat. Iar aici să aveți în vedere la modernizare, pentru că ați spus, nu luăm nicio hotără, că acum facem într-o discuție, la drumul Morii, nu este, da, așa, e simplu, 900 de metri pe 900 de metri lungime și să punem covor de asfalt. Nu, știu ce. Deci este un canal care preia părul răchiților întâmpină sau face foarte multe greutăți la inundații și la ploi torențiale. Știu, domnul Gheorghiță, am citit contractul. Și că nu e așa, să punem un post mai mic asupra. De aia am spus că nu-i nimeni de aici la masă, capabil de a vedea dacă contractul, dacă devizul este făcut conform. Și el este făcut de o persoană autorizată. Este expertiza omului. Și mai mult decât atât, e Consiliul Local a aprobat indicatorii tehnico-economici și caietul de sarcini. Da, știu. Haideți, de ce să spunem că nu s-a informat? Nu s-a informat, când vedeți materialul de tine, nu mai e de ședință. Păi da, domnule, să pot eu asta mă spun. Știi cu toți să văd domnule afară de a lucra. Deci, nu mai doar să dați foști consiliul. Hotărârea de Consiliul Local. Mi-a apărut cum a vrut ei. Mă dădea materiale de cine n-ai intricerință, putea să fie și expert. Discuția, dacă vrea să se scrie altcineva la cuvânt, domnul președinte. Domnule, așa, haideți, vreți să mai continuați? Nu, eu mi-am spus punctul de vedere. Vreau eu să revin. Am fost consilier și pot să confirm niște treburi. Și domnul secretar ar putea să confirme. Ce se întâmplă? Noi nu eram consilieri, mai ales noi în poziția, nu eram informați, nici vaitor nu erau informați, decât la ședință. Cunoșteam materialul și ne se băga sub nas și se zicea, domnule, aprobăm proiectul nu știu care, aprobăm nu știu ce. Și o parte din ei, având majoritatea, s-a aprobat, trecea. Nu zic că poate și noi am aprobat că pentru binele comunii, alimentarea cu apă, drumuri, nu știu ce, am fost și noi de acord și am aprobat. Dar secretul era lor, dânsi și poartă vina dacă s-a strecurat niște abateri, niște treburi. Noi nu avem nicio vină, că noi am vrut pentru binele comunii să facem ceva. Așa ca o paranteză, sunt convins că domnul Gheorghiță știe clar cum au fost petrecut, cum s-au petrecut ședințele Consiliului Local. Și nu vrea să mai... și să aprobăm aici împreună cu toții, dar la cunoștință de cauză, nu la repezeală, avem de un proiect și neapărat să-l aprobați. Sub nicio formă nu va fi asta. Vă aștept la discuție.
discuții. Vă aștept să vedeți urtii. Vă aștept. Nu contează dacă nu v-ați făcut o idee din ce ați primit pe e-mail. Veniți în biroul meu și vă voi pune la dispoziție absolut toate urtiile. Asta vreau să știți. Perfect. Deci, s-a schimbat cu totul. Da. Da. Mulțumesc pentru discuții, pentru tot. Referitor la informare. Vreau să-i fac o mențiune. Referitor la informare. El a făcut parte din Comisia Economică și toate achizițiile la Comisia Economică sunt vizate și de dânsul. Da. Dar el nu-și mai aducea pe problema dânsului. Da, așa era. Așa era. Domnul secretar se întreba cu gratuită a unui teren aflat în domeniul privat al Românei către parohia Buna Vestire din Comuna Mănăstirea Cașe, județul Bacău. Doamna primar, vă rog să prezentați. Domnilor, avem la bază cererea parohului protopopul Ioan Burgoan de la parohia Buna Vestire, în care ne solicităm un teren cu scop de a construi o locuință socială. În special, dânsul are acum un vizor pe familia Coman, care mulți de aici îi cunoașteți. Locuiesc într-o cameră de graj, de circa 15 metri pătrați, o familie cu 7 copii. Și mai crește. Părintele, după cum toți cred că știți, este un bun gospodar și împreună cu dumnealui am putea ajuta multe familii de la nivel comun. Vreau să vă spun că exista un teren cu o casă ridicată în proporție de 60% în zona Halușului, care fusese dat cu scop de închiriere familiei, sau mă rog, nu știu dacă era o familie, dar trăiau împreună sub forma unei familii, chiar dacă nu erau căsătoriți, Durbanu, de la Căminul Cultural, care îl cunoașteți toți. I-a murit soție, iar copiii sunt plecați. El locuiește momentan la școală, la Căminul Cultural de Lupești. Niciodată acest domn Durbacă nu își va putea continua construcția. Pe când părintele ar putea să facă acolo lucruri minunate. Drept pentru care am purtat discuții cu domnul Durbacă, am fost de acord să rezilieze. Părintele chiar i-a propus în ideea în care se va dărâma căminul, că până la urmă mai devreme, mai trebuie totul să ajungem la asta, la Lupești, când deja e șupredărul de tot Lupița, însă viața lui la momentul ăsta, la cum arată clădirea aceea, e pusă în pericol, dar, mă rog, în zona în care stă el, e cât de cât bine. Și a fost de acord să predea această casă, și să continue atunci părintele Bârdoan. Și la un moment dat, părintele a spus că îi va face chiar și lui o cameră în ideea de a fi adus de acolo și să-i se dea un loc de un spațiu de locuit. La momentul ăsta, codul administrativ nu poate pune, nu mai poate ne impune prin licitație orice bun pe care vrei să-l concesionezi sau să-l dai spre închiriere. Apelăm la codul administrativ și facem un contract cu darea în folosință gratuită a bunurilor de proprietate publică. În sensul că va trebui păstrată destinația bunului, lucru pe care noi l-am specificat, inclusiv în aprobare. Și am făcut un draft de contract.
dacă l-ați, l-ați citit un pic. Este dată în folosință gratuită pentru a sprijini prin intermediul bisericii familiile nevoiașe din comuna Mănăstirea Cașa. Părintele a spus clar, va sta familia acum. Dar asta înseamnă că trebuie familia acum să înțeleagă, trebuie să-și plătească și curent și aia. Probabil dacă nu vor fi în stare să stea în condiții umane acolo, nu vor rămâne acolo. Că aia, casa nu-i pentru familie acolo. Acolo vor putea fi duși oamenii aflați în dificultate de la nivel comun. Pentru acest lucru va construi părintele acea casă. Am făcut aici un draft de contract, se va semna împreună cu parohia și dumneavoastră să vă dați un punct de vedere. Dar de ce numai pe 10 ani? Dacă îți faci aprobăm aici, pe 10-20 de ani dumneavoastră. Faci vă și puteți răspunda 10 ani. Nu se poate. Dă-le. Că nu mai pune niciun fel de condiții. Eu nu pot. Nu se poate. Deci nu se poate. Deci haideți să hotărâm aici. Și 10 după 10 ani construcția aia. După 10 ani din înapoi. Păi nu trebuie să trebuie 25 de ani de licitație. Din cauza asta. De neapoi. Că poate 10 ani că nu trebuie să trebuie. Că poate 10 ani doar că facem 20. Se poate și prin 20. Dumneavoastră hotărâți. Eu cred că am puterea aceasta pe nimeni dacă va fi contractul pe 10 ani de zile. După 10 ani de zile se reiau discuțiile, se face un act adițional. Da, mai e la posibilitatea unui act adițional. Pentru început este pentru prima dată o chestie de genul acesta. Nu este greșit să facem pe 10 ani. Da. Mi s-a trebuit domnul doctor terenul ăsta și materiale de construcție, în urmă e în data de 2005, domnul Gheță pot să compire. De când de la... Deci a neglijat și un pic capătul ăsta. Deci mi s-a dat și materiale tot, dar n-am reușit să-și termine această căsuță, pentru că, în primul rând, s-a și împărătit, avea niște părere și, în al doilea rând, i-am oferit camera aia la școală, pentru că eram consilier în perioada aia și în fiecare se venea la mine la poartă și îmi spunea cum trec ei apa, că avea undeva peste apă, avea o căsuță acolo și avea copii la școală. Și treceau copii în spate tot timpul și mi-aduc aminte că am apelat la domnul Gheță și la domnul Gabi și am mers, cred că de vreo 7-8 ore acolo, nu ne-am putut orienta cu puteam pune un picior undeva, că nu aveam niciun mal să ne fixăm, să punem o punte ca să ne asigurăm trecerea apei. Și am ajuns la concluzie să îi mutăm în școala de la Lupești. Și în felul ăsta a ajuns acolo. Și el a asistat ce a rămas, construcția aia a rămas pe loc. Și ca să merg pe ideea asta, e o idee foarte bună a domnul părinte Pârgăoană, să facă construcția. Știu că dânsul se pricepe și este un om care îi bătăresc, care ar duce până la capul și pentru binele cetățenilor care, știu eu, sunt situații, sunt femei care sunt izbolite de bărbați, eventual copii orfani, nu știu ce. Deci e foarte de folosință această clădire. Și eu zic că chiar 20 de ani dacă am putea să... Pune la 20, aici. Eu propun. Să supun la părerea mea, punctul meu de vedere. Dacă să și judecăm, într-adevăr, construind, da, încă o dată, dar are folosință numai de aia. Asta poate fi destructurea. Nu are de aia. Și nici nu spune că se face cu bărba. De nu este reușit să facem de primărie și parohie, nu? Am adus codul administrativ. Deci punem 20 de ani? Nu, mă, dacă propun, eu propun. Dacă hotărârea de la prefectură, înapoi după aceea. Nu s-a este conform codului administrativ? Da, l-am făcut conform codului administrativ, contractul. Da, și am încercat personal. Da, dacă nu are prevăzut codul administrativ un termen maxim, nu. Nu are. Da, dacă, să zicem, nu termine sau să contractul se reziliază, poate să rezilieze și la 12 ani, 8 ani. Adică da, să constatăm. Asta este cu dus și întors. Da.
dar scrie clar că dacă modifică bunul sau integritatea lui, se poate lua, fără nicio discuție. Nu poate avea decât caracter social. Și bunul absolut. Deci, știi, în contract am specificat lucrul ăsta. Doar caracter social. Deci nu de bani, nu de nimic. Deci, și hai să recunoaștem. Bunul îl reface, îl consolidează. Da. Bunul există. Da. Păi e, da, și nu știți casa aceea. E dedicată. Da. Casa nu e dedicată, ca să fac o mențiune, casa nu e dedicată de... De dorba? Nu, nu, nu. Aia a fost atribuită lui anul tot, da. Nu știu, 2019 sau 2020. Da, da. Ei au aținut moștenitorilor BZD. Ei au edificat acolo ceva. Dăm 20 de ani? Da. Dacă mai există și alte propuneri, știi? Trebați. Și am modificat aici, acum. Supunem la vot, deci primul rând noi trebuie să supunem la vot. Da. Aprobarea. Deci hotărârea privindarea în folosință gratuită a unui teren aflat în domeniul privat al comunei către parohia Bunavestire din comuna Mănăstirea Cași în județul Bacău, da, pe o perioadă de 20 de ani. Eu. Cine este pentru? Eu. Este cineva împotrivă? Se aține cineva? Mulțumim. Da. Trecem la punctul al treilea. Nu știu cum să află fostul sector ăla de la Halus. Ăla nu am putea să fie reabilitat tot pentru locuiri sociale. De închiriere pășune pentru pășunile care aparțin comunei Mănăstirea Cașin. Domnilor consilier, nu e un secret, am pus și public, am avut întâlniri cu asociațiile de la nivelul comunei care dețin pășunile comunii. Trebuie să spun lucrurilor pe nume, pășunile la momentul ăsta nu sunt îngrijite, așa cum ar trebui. An de an s-au pierdut hectare întregi. Dacă în 2004 s-a plecat cu o suprafață de 400, aproximativ 460 de hectare, da? La momentul ăsta eligibil mai sunt 360. Și vreau să vă spun că nici acele 360 de hectare, nu sunt într-o totul eligibile. Am inițiat întâlniri cu proprietarii, cu asociațiile crescătorilor de ovine și a proprietarilor de păduri. Astea sunt cel mai sunt asociațiile la nivelul comunii. Am discutat cu fiecare parte. Fiecare a avut timp la dispoziție să-și pună la punct pășunile, dar discuțiile le-am purtat în sensul în care va trebui să ajutăm și alți fermieri care până la momentul ăsta nu și-au găsit loc în acele pășuni. Asta e o discuție. A doua discuție, știți prea bine că la Cașin toate aceste pășuni s-au dat prin licitație. În mod normal, nimic nu se dă fără licitație. Oamenii aceia de acolo folosesc acele pășuni de la Cașin la un preț de 300, între 350 am încărtire și 380 de lei pe hectar de pășun. Constatăm aici că vin de câțiva bănuți buni la bugetul comun. Lucru care trebuie să facem și la noi în comun. Am discutat cu asociațiile, sunt de acord cu mărirea taxei de pășune. Noi am propus un 200 de lei pe hectar, am făcut și o hârtie
Ne vom întâlni din nou cu acele asociații și vom semna un act adițional în care vom modifica prețul pe hectar și bineînțeles că vom ține sub control aceste pășuni ca chiar ele să fie întreținute. Atrag atenția că banii aceștia de la, pe care iau aceste asociații de la APIA sunt obligați să-i folosească în îngrijirea pășunilor. Am făcut un calcul. Cine nu are agromediu, da, începem cu cei care au agromediu, da? Cei care au agromediu câștigă pe hectarul de pășune 500 de euro. Aproximativ. Da? Ia gândiți-vă că din 2004 aceste pășuni sunt date la 100 de lei pe hectar. Este inuman. O comună atât de bogată și suntem atât de săraci. Din 2004 aceste pășuni sunt date la oameni la prețul de 100 de lei pe hectar. Iar marea majoritate din oameni, din cei care formează aceste asociații au agromediu care înseamnă 500 de euro pe hectar. Și am cerut 200 de lei, nu am cerut mult. Lucru pe care l-am acceptat. Deci oamenii care folosesc aceste pășuni, știu, mai puțin dumneavoastră, n-am nicio problemă cu dumneavoastră. Stați un pic să termin. Stați un pic, să n-am auzit nicio discuție în genul... Stați un pic să termin. Spuneți din asta, e la 200 de lei. Dar fost discuții din nici 200 de lei, din 500 de lei, n-am plătit. Așteptați. Iar cel care spune domnul Alea, Băbuța Covărcuță, ca asta îl citesc pe domnul Alea, pe Băbuța Covărcuță. Că vorbea la unii medici, chiar am uitat să-l nu le-am, v-am citat. Da, pe ei, păi. Nu, așa am spus dumneavoastră. Da, primul rând, tot e femeie. Așa. Da, vă stați în ridică 1000 de lei. Un calcul simplu vă rog să faceți. Dintr-o 1000 de lei, să dai primăriei că utilizezi pășunea 200 de lei, ce efort imens este. Care e sus, să-ți faci treaba. Și vreau să faceți un calcul. Nimeni n-are un hectar. Atenție! Nimeni n-are un hectar. Au hectar. Vorbim de 360 de hectare. Nu vorbim de suprafețe mici. Poate la Băbuța, care zice domnul Oana, are 2 hectare, 4. Sau 1 jumate? N-am văzut 1 jumate. Din lista dumneavoastră, da. Dar ce numai 1 jumate? Ca, așa nu a fost în grațiile dumneavoastră de azi, numai 1 jumate. Nu s-a putut de părțire. N-a fost în grațiile dumneavoastră. N-a fost, dacă e un mai legii, știți prea bine că trebuie să-i dați la cap de animal, da? Și... Exact. Și atunci, cum ați făcut împărțirea? Că dacă ne uităm un pic, că sunt oameni care nu au efectiv de animale și au hectare, din care se câștigă bani frumoși. Da, o, Doamne! Păi spuneți! Nu aici. Păi da. Eu vreau să mă spun la cuvânt, că sunt eu principalul luat în vizor aici. Vă aștept. Nu sunteți vreau să în vizor. Aici la casă mai am și alți fermieri. Nu sunteți singuri. Iar pe asta nu sunteți fermieri, dacă mă întrebați. Câte faci aveți? Eu, da, am două. Două. O stăm de vorba cu un fermier. Bană, poate. Fermier? Comparam cu ba. Pe care că el are 3. Dar nu înseamnă că nu stau de vorba de acasă. Dar nu înseamnă că nu stau și de vorba. Dumneavoastră cum de altfel am stat și aici în sala asta cu dumneavoastră de vorba. Asta-i. Deci, prin urmare, stimați consilieri, vă rog să vă scrieți la cuvânt. Da, eu vreau să citesc. Deci, ceea ce spune domnul Bucurecea, că în urma discuțiilor am constatat că prețul actual e încheiere de 100 de lei și am stabilit cu un acord cu membrii asociațiilor să contribuie la majorarea bugetului local și să merite asta la 200 de lei. Eu spuneam că nu am avut nicio discuție.
discuții pe chestia asta. Au avut domnul Dinon, care e președinte la atunci. Dar domnul Riman poate să vorbească cu numele la jurul la voastră și dumneavoastră. Nu vorbesc. Nu vorbesc cu domnul propriu. Corect, da? Așa. Iar faptul să consideresc aici când am venit, am zis că ajutăm oamenii ăsta din sat, vorba aia, pentru că mărirea asta de la 100 la 200 înseamnă 100% a să mări contractul. 1000 de lei. 100%, 100%, 100%. Dăm la 1000 de lei. Domnul, strângi și mine la două, parte. Dar asta la 2 hectare. Sau vedeți, puteți să-ți dați 4 hectare? Atunci am făcut, da. 4 hectare, da? Câți bani ați investit dumneavoastră personal din banii care erau de la Apia în pășuri? Nu, personal dumneavoastră care trebuia, dar să puteți să-ți investiți cât ați luat. Iubuța la de la casă, în care spuneți că a luat cu 300 de sau 300 de trei, acum și-a anulat contractul cu casă, nu poate să-și spune. Păi Iubuța la de la casă, vă spun eu, că i-a strâns dumneavoastră de aici să vină pe pășurile noastre. De aia Iubuța de la casă și-a permis să rezilieze. Dar să duce pe mine la casă. Să duce înapoi la casă. Semnat cu mine din Dumnezeu. Are înțelegeri cu persoanele? Înțelegerile verbale nu stau în picioare. Noi l-am întrebat pe domnul Dumnezeu la primărie și am spus, domnul Dumnezeu, vreau să nu mai avem și eu, da? Păi am înțelegere. Dar mă rugați, vorbim de un preț, nu? Da. Și președintele a zis, da, nu ne sunt neapărat cu 200 de lei. Dacă nu mă spuneți, nu o să-ți sunați pe domnul Dima și vă confirm. Nu, pentru că vă mai informa. Eu l-am sunat, domnul Dima. O să vă informeze la... Dragă, mă. Continuați, domnul Andreea, dacă mai aveți ceva. Da, doamna președinte. Deci eu am vrut să zic că suma asta este exagerată. Ar trebui să avem în vedere că noi am avut o hotărâre de Consiliul Local, unde tarifele astea s-au dat ăsta, impozite și taxe, mărim cu 3,1% inflația pe anul 2020. Și nu știu dacă mai permit acum că să mai facem un părat de o mărire, așa chiar cu 100%. Mai mult decât atât, suntem și cu, avem un contract în derulare, care acolo are un preț. Dar contractul scrie exact. Încă aflând, da, nu sunt întreținute cășunile și vă spun că întruniți condițiile 100%, reziliem contractul. Alegeți, reziliem contractul. Știți ceva, dacă vreți, ce putem vânt, putea să vă împărți în plasă, că noi asta vreau să zic. Mă întreba cineva, noi mai facem acte, că trebuie să vedem acte. Să vedem posibil, chiar nici nu mă mai interesează. Domnul Andreea. Deci, ne putem vedea asta. Da, spune. Mai dorește cineva să se la cuvânt, referitor la mărirea taxei? Să vă spun ce înseamnă 500 de euro, că se iau în locul egal? Uitați că la noi de asociație din 50 de persoane, doar Dima Cătăriș cu Adelion a avut agonele. Haideți că așa până noi. Gata, domnul Andreea, ți-a iau cuvântul. Haideți altcineva, dacă vreți să mă mai zideți la cuvânt. Da, aveam o propunere. Adică cu mărire cu 100%, nu știu cum ați văzut-o acum, stric cu calculul cât ia ei de la Apia și ar trebui să întoarcă. Și mie mi se pare exagerat, adică saltul de la 100 la 200. Exagerat când dumneavoastră în anul 2015 dădeați o hotărâre de Consiliul Local de 150 de lei. Să pornească licitația. Dar... Să se pornească licitația și ați ajuns la 100. Hotărârea în 2015 era de 150 de lei. Aici s-a luat, în ședința Consiliului Local. Bineînțeles că după aceea
domnul Aldea, că dânsul e capul răutăților, să zic așa. Bineînțeles că v-a luat pe ușa din bot și ați început. Da, și v-a lăsat la 100. Da. Ei, 100 e din 2004, domnul Aldea. Da, da. Din banii pășunilor. Câți bani aveți în contul asociației? Că aia sunt bani care trebuia să se întoarcă pe pășunile comunei. Trebuia să câștige comuna, nu asociația de proprietari, dacă mă întrebați. Deci, hai să le întoarcem un pic acei bani pe care îi aveți. Nu au nicio... Deci, nu sunt un drept al asociației. Dacă ne ducem la ceea ce a trebuit, cum sunt dați acești bani, sunt să se întoarcă în comună. Dumneavoastră țineți banii aceia. Din câți ani îi țineți în cont? Da? Și de ce nu ați făcut nimic pentru comună? Dumneavoastră plângeți băbuța cu băbuță sau ne întoarcem la banii care îi țineți la Saldea? La mânțe de ajuns Saldea. Păi de ce nu ați ajuns la băbuța? Băbuța cu băbuță trebuie ajutată să beneficieze de acei bani. Să-i curățați pășunea, că îmi spuneați că ea n-are posibilitate să-și curețe. Aveați banii aceia care înseamnă lucru pe pășuni, da? Doamne, să duci până la vreo 10 km, să duci faci 2-3 curățenii de astea pe altă, mă trebuie să văd că 10 ori că fură de lemnul de acolo și lasă creze, bine, bine, îți lasă, asta face. Și pentru banii ăsta face treasă-o la poziția acolo, sau de acolo. Da? Dacă așa să vreți, să aveți la bugetul local, că așa să fie, da. Domnul ăsta, să aveți niște bani pus acolo, da? Da, da, da. Da. Degeaba. Sunt niște discuții pe lângă. Discuțiile paralele se pot rezolva altfel, da? Vă rog să vă referiți strict la acest lucru. Vă rog, domnule. În primul rând, să se lichideze tot. Fost la licitație, cu bani obținuți, luați oameni din comună, să lucrează pe exlas care au rămas fără servicii, care nu au alte posibilități. Domnul Dovăză, poate să-și fac, să-și ia... Nu ies că nu vor. Dacă sunt litigi, cred că comuna ar fi în măsură. Dar dacă este doi oameni permanent să facă tururi... Atunci, deși nu există niciun litigiu. Între mine, noi, și sigur. Problema poate să vină și ceilalți. Dar bine, dacă vedeau și ceilalți crescători de animale. Erau bineveniți în fața Consiliului Local să auzim cu toți ce au de spus. Cred că erau... Care ceilalți cu prezident, 50, ceilalți... Nu, 50. 2 acolo, 2 acolo, 2 acolo. Prin urmare, noi aici, noi consilierii, trebuie să spunem da sau nu la această sumă, da? Deci, noi trebuie să aprobăm suma de 200 de lei pentru un hectar de islas, da? Bun. Dacă strict pe acest subiect, mai are ceva de spus. Ei, vreau să zic, în 2020 au intrat direct bani în Consiliul Local, ca în primării, și n-a existat niciun fel de transparență ce au făcut cu ei. Nu le explicați puțin. E clar că au fost folosiți tot în comun. La ei au numai de aia. Dacă au intrat în comună, s-au folosit tot aici. Vă rog să supunem la vot. Păi, domnul Gheorghe, să scrie de nimun. Să fac o propunere. Că n-am făcut până la urmă. Păi nu, să facă de la 150 de la 25 până la 200 de până. Să facă o propunere, să facă o propunere. Adică eu fac propunere, dar vreți să fac și cu 101. Adică de ce? Păi stai puțin, domnul Gheorghiță. Minim. Eu m-am întrebat dacă mai e ceva strict la treaba asta. Eu n-am făcut să-mi termin ideea. Păi da. Eu n-am făcut să-mi termin ideea. Hai, vă rog, terminați-vă ideea. Propunerea mea era cu inflația, cu...
Păi 3%. Aia e obligatoriu. Ce discută? Aia e obligatoriu. Spuneți o sumă ca să spună. Involuntar atingem și persoanele care chiar... ca să-l citesc și eu pe domnul Agnea, pe domnul Țaia. Pentru că, de ce să nu recunoaștem? Domnule, din 10 milioane. Deci avem 200 de lei, atât se întoarce la plin. 10 milioane, da. Da, 8 milioane îi ajung, doamnă, băduțe aia, văzut. Da, o să... La viața mea am crescut cu vaci și știu ce înseamnă. Deci, să care cu spatele iarba, să stai în ploaie, să... Să dai apă, să le dai, să le... Da, acum, asta este... Efectivul de animale la nivel de comună nu mai e ăsta. Să fie clar. Nu știu cum o să ajungem la adevăratul efectiv de animale. Lumea nu mai are animale. Pentru că s-a... poate vorbesc... deci lumea știu că a fost total nemulțumită de modul în care au fost date aceste pășuni. Da? Și dumneavoastră... La un hectar, la un milion, la 100 de hectare, acum e mulțumită la 200 de hectare, o să fie mulțumită. N-a fost mulțumită de modul de atribuire. N-a fost mulțumită de modul în care a primit pășunea. Pășunea, ce nu a luat ce a luat despre asta asociație de fiecare... Cine e doar? Ia, Arniva, că era să fie? Ia, Arniva! Haideți, vă rog! Da. Deci cine... Vă rog să numărați domnul secretar. Da. 8. Nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Și cum? Nu? Și vreau să punem la vot. Cine este pentru aprobarea majorării taxei de închiriere pășune, pentru pășune care aparțin comunei Mănăstirea Cașin în valoare de 110 lei? Cine este pentru? Se abține cineva? Deci nu abține. Eu pentru suma strămânăția. A fost cu inflația de 3,9%. Da. Adică 110 propusă de domnul Gheorghiță. 103,9%. Aia nu sunt negociată. Nu, de asta am menționat ce s-a abținut. Aia nu sunt negociată. Bun, mulțumim. Trecem la următorul punct din ordinea de zi și anume proiect de hotărâre privind aprobarea desemnării unui evaluator care să stabilească valoarea mașinii a autogunoierei cu numărul de matriculare BACO 06 DAT. Doamna primar, dacă aici sunt 11. Deci 10 pentru? Nu, sunt 11 chiar pentru. 10 pentru. 10 pentru. 10 10. Da, nu, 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 decembrie. Am primit din nou în curtea noastră autogunoiera marca Renault BACO 06 DAT. Pusese închiriere dată la Slănic Moldova. De atunci, ea așa de zăpadă, de ploaie. Nu sunt șanse de a face un serviciu cu... Dar ce s-o acopere, frate, că aia tot ruginește. Nu o să avem niciodată șansa să facem un serviciu cu ea. Nici în jurul nostru nu mai sunt ATO-uri care fac servicii proprii. În afară de Slănic și Târgu Ocna, nimeni nu mai are acest serviciu la nivelul UAT-ului. Drept pentru care
am făcut propunerea de a evalua, de a aproba aici un evaluator care să stabilească valoarea mașinii și să începem să scoatem la licitație. Este singura noastră șansă de a rezolva problema acelei mașini. Dacă dumneavoastră gândiți o altă destinație, vă rog să vă puneți punctul de vedere. Vă place această mașină are valoare de inventar? Chiar dacă are valoare de inventar, trebuie să vedem că ea a fost dată și muncită la Slădic Moldova, s-ar putea ca ea să nu fi fost nici întreținută, așa, nu știu. Deci eu nu pot să știu. Poate vine sub valoare de inventar neamortizată? Nici de cum. Dar nici pe de altă parte, nici nu poți să faci o licitație fără un document de la un evaluator. Nu, trebuie văzut cât care a fost perioada de amortizată. Deci o valoare e contabilă, valoarea amortizată și valoarea dacă considerați că puteți obține un preț mai mare decât valoarea rămasă neamortizată, să face evaluare. Deci noi sperăm, Dumnezeu, să dau un preț mai mare. Așa da. Pentru că cei de la Sanic au spus că ei au investit în acea mașină. Acum, dacă ne uităm la vechimea ei, n-a fost nici la îndemâna noastră în care noi să o putem amortiza, că am investit, am pus piese, deci nu avem... Astea sunt cheltuieli de întreținere. Da, și atunci zic eu că, și nu zic eu, e propriu, cel mai fără bătăi de cap e acel evaluator care ne va spune cât ar trebui să pornească licitația. Și ăla e document în care nimeni nu poate contesta la orice control care va veni. Eu asta îmi doresc. Bun. Altcineva, cine se mai scrie la vârf? Mașina asta, la momentul când a fost adus aici, a costat 4 miliarde și 670 milioane. În 2010. Fiind la jumatea anului. Deci, acum... Era clar, măcar jumătate de sumă, măcar 2 miliarde, 2 miliarde ceva să fie. Da, un evaluator de ăsta vine și s-o poate scoate și la vreo 200 de milioane. Așa e. Valoarea pe piață mai mult de 5 milioane de euro. Asta vreau să vă zic. Mașina, e la fel cum avem o mașină în curtea noastră. Dar dumneavoastră vedeți că vom fie azi cu 1 milioane pe și la cap. 2 miliarde. O să zic că a costat 4 miliarde. Și la momentul ăsta are cel la 2 miliarde. Deci ce vor zic? Nu știu cât, am zis, da, că sunt de amortizare. Tocmai de aia ne trebuie acel evaluator, ca să nu greșim. Deci evaluatorul acela e un cadru tehnic, va spune clar că e valoarea, răspunde de ce valoare este acolo, la orice curte de conturi să aflăm un pic. Noi nu suntem privatul de la colț, suntem primărie. Ne trebuie să documente. Eu nu pot spune că mașina aceea costă 6 lei și o scot eu la licitație. Deci e sus. Avem nevoie de documente. Corect, documente. În județul Bacău sunt 13 localități care nu lucrează în vreun preț. Indicare și Târgovna și în Slănic. Păi, acele 13 cum a putut să ducă cu noi cu mașina noastră, noi nu putem să ducem noi cu mașina noastră, să luăm de acest seama la 3 lei, 5 lei. La momentul ăsta avem contract cu un preț. Și orice contract, poate are și clauză 3 zile. Dar mai trece și ea, că se ucide banii frumoși pe mi-au adus-o acasă. Ar fi interesant să vedem că exact s-ar putea de acolo și aici. La un contract de rezilieri, clar se cere și clauze. De unde mi-e dau? Ce se cere? Clauze. De unde mi-e dau? Deci vă dați seama la rezilieri, contractul, că dacă trebuie o mașină și 4 miliarde, vă dați seama la rezilieri. Tot din bugetul local? Oare cât de cere? Și după aceea, ce să nu aici este problema asta, găsește un bloc de poate găsește un bloc de bunătate. Dar nu, trebuie să-ți înfințeze niciun și să stăm la autorizația de mediu. Cine este la autorizația de mediu? Haideți, ziceți, mai are cineva ceva de spus la acest subiect? Nu. Atunci supun la vot.
Deci să stabilim un evaluator. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Nu, toți sunt. Mulțumim. Mergem la punctul la agenția. Aprobarea contractului de asigurare a bunei mănăstirea ca și cu Direcția Generală de Asistență Socială și Protecție. An de an, care... An de an. Finanțarea activității de protecție de tip rezidențială a persoanei cu handicap pentru anul 2021. Prezentați ceva? Să punem la vot direct? Au citit. Ați citit, ați văzut materialele. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Trecem la punctul 6. Aprobarea rezilierii contractului de concesiune pentru locul lotul S4-1 situat în satul Scutar, comuna Maestria Cașa, cu domnul Păunescu Dumitru Cașinești. Doamna primar, are toate impozitele plătite la zi, omul reziliază. Bun. Deci, având în vedere că nu mai sunt alte probleme, supunem la vot a rezilierea contractului. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Trecem la punctul 7, aprobarea rezilierii contractului de concesiune 866 din 1-4-2004 cu domnul Miloiu Gheorghe pentru lotul din Scutaru, domnul Mănăstirea Cașa, precum și darea în scădere pentru sumele datorate. Aici avem o mare problemă, iarăși. Am luat toate dosarele celor care nu plătesc loturile de la Scutaru. Între care am găsit acest dosar. L-am invitat pe acest domnul Miloiu la discuție. A fost foarte mirat că încă el figura cu debit atâta timp cât în 2018 are o ordine de reziliere. Are o sentință civilă la care nu s-a dat curs în 2018. Eram obligați de către instanță să îi dăm daune de 300 de lei. Și da. Ce să-i mai facem acestui om? Ce sentință să-i mai dăm? S-a trimis o mație cu contestați în 5 zile la Republic și s-a dus în... Omul a venit așa, vreau să închid cu primăria orice acțiune. Nu vreau nici să mă mai judec, nici nu știm acum că instanța e așa cum e. Deci, îți dă, se poartă. A fost de acord până în 2018 să-și plătească tot, până în data în care el a cerut reziliere. Deci nu și-a recunoscut debitele care s-au rostogolit prin penalități 2019-2020-2021. Deci asta a zis omul, deci trebuie să fiți conștienți că nu le plătesc. Ca să ajungi în instanță, e cam greu. Și cât e valoarea de 2 ani? Acum vă zic. Și dobândul la dobândul de asta, dar fie și deci 1329. Atunci am recuperat... Dar sentința este definitivă? Da. O putem folosi? Da, avem aici. Păi dați. În care am plătit? În care am plătit? Era cu 5 zile. În care am fost obligați? Obligă intimata să plătească contestatorului suma de 300 de lei cu titlul de cheltuieli de judecată. Cheltuielile de judecată la suma de plată pe care o avea domnul Miloiu, 1629, cât va figurau la noi. Noi aprobăm acum acești 300 de lei ca să putem să-i plătim cu domnul Miloiu, pentru că el a plătit doar 1329. Nu se pot face compensări la o autoritate publică. E chestia, e ceva scutire, da? Deci asta e discuția pentru acest domn Miloiu. Noi considerăm că e logic. A achitat 2551 de lei. Asta e piesă și așa. Domnule, treabă la picioare. Omul a achitat, da? Mai degrabă, că să nu e nimic așteptat de ani de zile, mai degrabă i-am luat și am rezolvat orice problemă. Și nici și dânsul a plecat mulțumit că și-a închis, nu se mai judică cu noi. Noi am încasat și hotărâm acum ștergerea acelei penalități care nu era logică. Între oricare dintre dumneavoastră ați fi aici, nu era logică. Bun, dacă cineva dintre dumneavoastră are ceva de spus, referitor la această problemă, atunci supunem la vot aprobarea rezilierii contractului de concesiune a domnului Miloiu pentru lotul din statul de urmărirea ca și pentru și darea în scădere pentru sumele datorate. De cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. De ce mai departe? Aprobarea suplimentării listelor cu persoane vulnerabile prin programul VAL, cu persoane aflate în situații critice vulnerabile care au solicitat ajutor ce constă în pachete cu produse alimentare.
am pus pe e-mail lista acelor persoane pe care le avem la nivelul comunei și care nu îndeplineau condițiile legislației de a primi aceste cutii de hrană care s-au dat pe din contract pe cum ne știți. Dar ele, legea îți dă voie la persoanele aflate în dificultate să soliciți suplimentar niște câte cutii avem nevoie. Noi vom, în baza ce aprobăm acum, avem 19 familii în care solicită aceste cutii produse de alimentare pe bază de foară, plus încă persoane cu handicap. Deci, în total, sunt 37 de pachete. Asta avem să facem solicitare la Consiliul Județean, la Prefectură, până la încă 37 de pachete. Asta aprobăm. Cred că ați văzut lista. Păi, cam așa ați fie. Dacă există cineva bărbău pe care e cu handicap, a trecut rău acolo, sau ce n-a trecut. Cred că are handicap, din cât e mi-a încă aminte. Bărbău Mariana, cred că era persoană vulnerabilă, dar cred că e cu handicap. Bărbău Mariana? Nu este. Da, 12-13 poziția. 12-a Bărbulesei, Luca Mihaela, Mâncălocu, Jucalu, Gabor, Raduli, Oncica, Miloș. Ne-ați trebuit să avem listă? Nu. Uitați-vă cum e. Cum? E înapoi, hai să-i citim. Ia cu Proxana, e înapoi în acest. Nu, e altă listă. Citiți-le că nu mai are ăsta. Nu fiind, ați actualizat. Poate nu e aia cu... Avem una cu tichete de grădiniță. Nu, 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 e altă. Deci mai citiți sau nu? Îi citesc? Îi citesc? Ce spune la vot? Deci Iacob Roxana. E notoriu, na, Iacob Roxana e o familie formată din 5 persoane. Deci am dreptul câte o cutie fiecare. E notoriu, na. Una. Preda, Turcu, Ticu. Două persoane. Fătul, Silvia, Maria, o persoană. Ionică, Gheorghe, o persoană. Băncilă, Ion, o persoană. Bucur, Ioan, două persoane. Albulo, Cremiola, două persoane. Marin, Gheorghe, trei persoane. Comană, Gabriela, una. Vasilache Ștefan, o persoană, la Bărbulese Neculaș, o persoană, Luca Mihaela. Aici ai Bărbulo Mariană, loc. Deci, în locul la Bărbulese? În locul cui? Vă adus la listă? Să aceea ca după aceea să fie actualizată. Cine ați vrut să trimitem? Dar am trimis la locul. Hai, doar, nu se întâmplă. Probabil că a realizat avocatul în prima zi, și atunci a fost. Și am primit din ei, nu? Mătălău Dan, două persoane, Cojocaru Ioan, o persoană, Gabor Ștefan, o persoană, Raluia Olica, o persoană, Oncica Virginia, o persoană, Micloș Bogdan, o persoană. Și sunt persoane cu certificate de handicap cu gradul 2 și nu au fost prinse în listă. Bizu Maria, Lazar, că se mai întâmplă să fie scăpați cu oa. Deci astea sunt conform legislației. Bizu Maria, Lazar, Liviu Lucian, Morar Neculai, Tapalabe, Mădălina Elena, Dima Niculița, Deleu Vasile, din Brescu Catrina. În definitiv, noi venim în ajutorul acestor oameni. Să știți că sunt chiar foarte căutate, vin mulți și îndreau. Dacă nu mai sunt așa, deci ne-am înlocuit și guvernarea respectivă, o să punem la vot aprobarea suplimentării listelor cu persoane vulnerabile din programul VAT, persoane aflate în situații critice vulnerabile, care au solicitat la pivot și constăm pachete cu produse alimentare. Și în număr de 37 de pachete. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva împotrivă? La punctul 9 avem discutarea caselor sociale pentru scutirea de plată a datoriilor către comuna Mănăstirea Cașin. Aici avem un referat care a ajuns la dumneavoastră. Da, ăsta a ajuns, corect, da. A ajuns mai greu. În prima fază a ajuns doar Artirul Simion și după aceea am spus să introducem și celelalte
care de fapt cumva rămăsese pentru aprilie. Și dacă tot discutăm acum cazurile astea, poate în aprilie avem mult mai multe alte lucruri importante. Și să le discutăm acum. Prima persoană este doamna Simion Maria, care dumneavoastră îi cunoașteți toți de genitală starea în care, și statutul social și necazul în care și-a pierdut soțul și un soț care care nu a ajuns deloc pe la primărie. În 2000, are debite din 2016. 2013. Nu, ascultați, pe numele defunctului sunt debite din 2016. Pe numele mamei defuncte, care și datorii la mamă, din 2013. Acum situația doamnei este destul de complicată, chiar complicată, că niciodată nu și-a putea achita somele restante, prea ce dânsa nu are niciun venit, rămasă singură, bolnavă, a venit aici, are o cerere și pe timpul care era dumneavoastră, am găsit-o la dosar, a revenit și acum o nouă cerere. Suntem aici să vedem dacă putem să îi scădem. Are rămășiță în sumă de 1384 plus 969 de lei. Vă rog să discutăm luăm fiecare casă în parte, da? Vă rog da, în fiecare casă la cuvânt și să vă spuneți părerea de privire la... Eu cred că am aflat această doamnă, deci nu are posibilitate, pentru că, în primul rând, nu are niciun venit, nu are nici un serviciu, am înțeles că este și bolnavă, își câștigă și ea pâine, alergând prin sat, lucrând zilieră, și consider că ar trebui să înțelegem că nu există posibilitate să plătească. Și aș propune să o scutim cu condiția să vină, să-și dea o declarație pe propria răspundere, să se oblige varna de acum încolo, să facă tot posibilul, să se achite de datorii, deci în fiecare an își plătească datorii. Și iar pe trecut, eu zic că dacă suntem de acord, să o scutim. Altcineva? Haideți, cine mai dorește să ia cuvântul referitor la acest caz? Mai vrea ceva să discutăm? Nu, nu, nu. Da. Eu cunosc situația, nu am nimic de comentat. Dacă aș fi în povară, dacă aș fi la părăcă, aș fi vrut să zic că ar trebui că bugetul local să fie plătit noi. De ce ar trebui? E, am ajuns. Da, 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 aici poate să mai avem casă în acestea continuare și îți faci, așa că dă din banii tăi, trebuie să dacă permiteți, am să spun și eu cu de ceva, mai, ce se întâmplă? E o situație deosebită, având în vedere că sunt niște datorii acumulate în condițiile în care îi trăia și soțul. Acum, pe lângă faptul că i-a murit soțul, mai încărcăm și cu suma asta să o plătească din urmă. Mi se pare mult pentru ea, și având în vedere că știu că are și niște probleme de sănătate și nu are niciun venit. Nu este nici la vârsta când să aibă pensie de urmaș. Nu? Așa, cred că ar trebui să facem o concesie vis-a-vis de această persoană. Într-adevăr, cred eu, cu condiția să se străduiască ca de acum încolo, adică să se oblige să plătească de acum încolo. Suma asta mare pe care o are de plătit, mare, la nivelul ei este exagerat, clar, la câte venituri are, nu o să poată achita. Eu sunt de acord să nu mai plătească această sumă, dar de acum încolo să se străduiască să achite la primărie tot ce are, măcar de acum încolo. Dacă cineva mai are ceva de spus?
Da, pe lângă, eu am stat cu personalul care a fost numai din zilele trecute, deci pe lângă chestiunile care le are cu primăria, mai are și alte datorii rămase. Eu știu, femeia și-a făcut o rată, o chestie, fiecare vrea să-și facă ceva, deci la care să ia ceea ce muncește cu ziua, și că le-am plătesc factura la energie și plătesc ratele din casă, nu mă execute cineva să mă dea afară din casă. Eu cred că este binevenit, nu este o... Supunem la vot. Supunem la vot. Cum să spun eu? Scutirea debitului pentru doamna Simon. Așa, deci supun la vot scutirea debitului pentru doamna Simon pentru cele două poziții de rol. Cine este pentru? Iar fac o paranteză. Noi ar trebui să primim și un proiect de hotărâre ca să știm cum arată ceea ce votăm. Bun. Că oricum trebuie să fie făcut în hotărâre, da. Știți? Da, haideți. Da, da, da. Votăm. Deci, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Tot, da. Mergem la cazul o repede Liliana. Repede Liliana are la fel o situație. A murit mama. Era cea care le plătea acum toate astea. De un domnul bucur de acolo. Dar ea nu vrea decât. Și noi, de acum, orice scutire pe care o facem pe salubritate, va trebui să treacă pe aici. Scutire la salubritate. Nu vrea altceva. Deci nu bani, ci scutire la salubritate, pentru că este o persoană singură, fără venituri. E grija sorei. Într-adevăr, am discutat cu sora care va face demersuri să încerce să-i facă un venit prin spitalizarea ei, practic, că îi trebuie ca după aceea să poată să-i facă documente care și probleme grave de sănătate. Dar asta e altceva. Să o scutim la salubritate. La plata salubritate. Pe anul ăsta. Vă rog să vă scrieți la cuvânt. Dacă cineva vrea să spună. Dacă nu se pune la vot, cine este pentru, cine este pentru scutirea de taxa la salubritate pentru repede Liliana? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Mai avem un caz. Dragomir Elena. La fel, o persoană fără venituri. Scrie, nu dețin pensie, nu sunt și nu am fost căsătorită, nu am fost și nu sunt încadrată în câmpul muncii. La ea, de fapt, se solicită ștergerea datoriilor pe salubritate. În sumă de 344 de lei. Seamnă că m-a plătit de mult, de mulți ani. Parcă vă știți toți pe această femeie. Care vă rog? Parcă nu știu când s-a scris. O știți? Ziceți, Liliana are un zără. Hai să nu era, că mi-i tău bine. Că îi tău bine. Să și sus pe diavol. Să sus pe diavol. Dar să duce mașina să încercă. Dar să nu știu cum era. E chiar. Haideți, vă rog, discutăm. Nu sunt. Discutăm. Discuția are să supunem la vot, deci scutirea de debit, de debit pentru taxa de salubritate, pentru doamna Dragomir Elena. Numărare de 344 de lei. Da, președinte. Dar până la urmă din tot caz. Ziceți. Cum rămâne? De acum încolo va plăti sau vă scuti cât trebuie? Ce ne limitați? Nu, ce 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 nu,
cineva împotrivă? Se abține cineva? Nu. Domnul Adar, da, mulțumesc. Următorul caz este doamna Mirica Adriana, are un infer Mirica pe Constantin, cu punct de lucru în sat Sărurești, a venit cu mențiunea că, fiind pandemie în 2020, s-o scurtim de la taxa de salubritate, de la 50 de lei la 15 lei. Și la fel vrea și pe anul 2021. Noi am mai discutat aici cine are magazin alimentar, taxa de salubritate este 50 de lei. Cine desfășoară alte activități, adică cafenea, bar, lucruri pe care le-am discutat la urma ședință, era 15 lei. Dânsa susține pandemie. Pandemie cred că toată lumea. Acum noi numai pe Părbărești. Cam foarte societățenii cum au fost afectate de... Dar mi s-a dat o parte selectiv ăsta, nu e ăsta selectiv, ca totuși n-ai mă rog, nu? Tastru. Nu cred eu că iar mai mult de 100 de kilogram de gunoi de ăsta menajer pe luna acolo, deci 15 lei. Am zis că tot ai jur de 12-13 lei. Mi s-a părea că îți plătești gunoi pe plățeat. Cum să fii cu acolo? Nu, 15 lei. Nu, nu ai fost 15 lei. Așa, așa. Altcineva, dacă mai vreți să mai uitați pe acest subiect. Atenție! Este pandemie pentru toată lumea. Vă rog să țineți. Dar am înțeles că bun, doamna Mirica nu a avut magazinul închis pe perioada pandemiei, plus că ea are magazin de vânzare de produse preponderent alimentare, care, conform hotărârii celor, poate vă dați de 50 de lei pe lună. Deci nu avem cum dumneavoastră să-i dă 15 lei pe la un bar, că și atunci o să vină toți, stai pe să dacă nu mi-ai zis că i-a dat 15 lei, vreau și eu 15 lei. Plus de asta că nu ești un caz social, nu ești o familie care nu mai spune, tolerantă, acum n-am nimic nimeni, purtări și dumneavoastră. Și chiar dacă a fost pandemie, cred că pe lume vor lua la cercura, ca să-și iau pâine, să-și iau tot ce trebuie, să facă subiectare. Ca dai voie să te duci să ții produsele bun. Deci, mai vrea să spune cineva pe acest subiect? Atunci spune la vot. Cine este pentru micșorarea taxei la 150 de la 50 de lei? Cine este pentru? Dar deci, că da, la cuvântul sunt. Cum? Deci, unul pentru micșorarea taxei. Având vedere și eu lucrurile, așa că nu mai... Cine este împotrivă? Cine este împotrivă? Cine este împotriva micșorarea taxei? Micșorarea taxei? Se abține cineva? Doi. Și Maru. Mulțumim. Trecem la... A terminat cu cazurile sociale, da? Așa. Da. Trecem la punctul 10 și am mai proiect de hotărâre privind aprobarea menținerii culorilor din fabricație pentru taxiurile pentru care se solicită autorizație de funcționare de la Comuna Mănăstirea Pașii, cu obligația ca elementele de identificare să fie cea prevăzută de lege. Elementul de identificare să fie cea prevăzută de lege. Avem o cerere a ciulei, cred că-l cunoașteți toți. Solicită, dar această cerere ați avut-o pe e-mail, nu? Da. Ați citit-o toți. Da. Da. Așa. A spus că implică costuri foarte mari, colaptarea, costul cheltuit la rat. El își păstrează, vrea să schimbe mașina, vrea să o păstreze în culoarea din familie, va aplica pe mașină semnele distinctive, ca să se distingă că este mașină de taxă. Dar sunt localități care, la fel, au renunțat la obligativitatea de a colanta mașina. De fapt, nici nu era toată colantată, un pic cu bola și... Da. Dar sunt cheltuieli foarte mari pentru ei și nu ajută. Da. Prin urmare, spunem la vot, cine este
depunerilor din fabricație pentru taxiurile care, pentru care se solicită autorizație. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumim. Punctul 11. Discutarea dosarelor de etichete educaționale pentru grădinița pentru perioada martie-iunie 2021. Avem referatul doamnei Cintia Maria. Propriul ăsta cred că sigur ajuns la dumneavoastră pentru familiile defavorizate care au copii înscriși la grădiniță și nu depășesc un venit de 530 de lei pe persoană, beneficiază lunar de un tichet social în valoare de 100 de lei, cu condiția ca ignorii să nu depășească mai mult de 3 absențe într-o lună, iar familia să nu dețină în proprietate mai mult de o mașină, societăți comerciale. Avem aici o listă, am făcut dosarele acestor familii, vorba de 15 familii, prin care, dacă vreți, îi decidesc, Ciorpan Diana, Cion Camioara, Pulcer Nicoleta, Pulcer Nicoleta, doar ca nume. Damaschin Mădărina, diferiți copii, deci aici e Pulcere Doarmei, ai Pulcere Iaca Maria, are doi. Damaschin Mădărina, Dragomir Lidia Luciana, Fânaru Mariana, Fânaru Viorica, Maftei Ioana Elena, Maricoi Simona, Micu Maria, Cărbu Claudia, Șervan Gina, Stoica Anișoara, Ușurel Lumeneava. Astea sunt persoane care au venit și au făcut dosarele. Și automat, va trebui să încheiem și contractul pentru prestări servicii, pentru tichetele sociale. Avem și un formular de contract. Bănuiesc, bun, am spus, da. Competent. Bănuiesc că oamenii au adus în sprijin documente, da, cu veniturile, da. Da. Și mai conform legii trebuie aprobarea Consiliului Local? Eu sau cred că... E ca o informare. E ca o informare. Da, nu are rost. Acum, dacă el se încadrează, da, nu are rost să comunicăm nimic lucrurile. Iar mai mult decât atât, aveți grijă la ce hârtie dat unul, cu datele cu caracter personal. Hârtia aia are CNP-ul și apărinților și nu e ok. Asta care a ajuns la dumneavoastră. Asta care a ajuns la noi. Așa e. Deci asta nu trebuia să rog la dumneavoastră. Ba da, trebuia, dar cu CNP-ul sau măcar cu terminația asta ca de viitor, pentru că nu, nu știu, eu știu să poate folosi. Da, asta e adevărat. Da, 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 sunt de acord. Și eu aș mai zic să atrag puțin aici. Cred că sunt mai multe persoane, pentru că mai am identificat la grădiniță. Da, la grădiniță mai multe persoane. Prin această ședință, probabil că lumea se va informa. Listei, e clar că am legătura cu doamne educatoare și domnule, uite, putare, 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 eu știam că mai sunt, pentru că la școală există și la școală un program în care noi trebuie să introducem acolo copii cu venituri, cu neamă, tot pentru rechizite, pentru toate ajutoarele astea și știu că sunt mai multe persoane, ar fi mai multe persoane, am transmis doamnelor educatoare, așteptă bine să facă dosare, pentru că este pătrat dacă beneficiază de... Tabelul nu are rost să-l aprobăm noi pentru că trebuie să comunicăm în dosare și nu e competența noastră. Da. Persoanele respective trebuie să îndeplinească niște condiții conform legii, având în vedere că ele îndeplinesc condițiile, clar că nu mai are rost. Este acel contract an de an care, de fapt, s-au tot... Da, contractul. Da, da, da. Păi la punctul 12 avem aprobare contract prestări servicii pentru tichete sociale pentru grădiniță. Cine este pentru? Sau prezentați-mi vă rog contractul, dacă mai puteți. De fapt, l-am avut pe e-mail, l-ați studiat. Cine este pentru? Nu este cineva pentru? Vă se abține cineva? Mulțumesc. Punctele de pe ordinea de zi fiind epuizate, trecem la discuții. Dacă vreți să vă înscrieți la discuții, cine se înscrie, facem o listă. Deci, doamna primar, vreți să fiți prima sau ultima să urmează? Dar eu vreau să vă mai aduc acum știință ceva. Bun. 1, 2, mai este cea domnul Velicov. Așa, domnul Marioru. Cine se mai înscrie la cuvânt? Nu s-a lăsat de scris. Așa, nu...
nu cred că trebuie să fim operativi, vă rog să vă gândiți, să vă descrem la cuvânt și vă rog să vă canalizați discuțiile și să le sintetizați așa, astfel încât să, na, zic eu să nu... Da? Bun. Deci lăsăm lista deschisă. Doamna primar, vă rog. Prima problemă pe care vreau să vă arunc la cunoștință, vreau să vă spun că suntem chemați în instanță în cazul dosarului cu domnul preotesei pe data de 10 mai, atât primar cât și consiliere. Vreau să vă aduc la cunoștință lucrul ăsta. Avem citațiile aici. Dar mai parcă nu hotărâm să ieșim din... Păi și, dar nu hotărâm noi să ieșim. Nu hotărâm noi să ieșim. Păi îi trimiteți în locul nostru, trimiteți hotărârea așa. Dar n-a fost primul. Da, exact. Atunci se va hotărâ dacă se trece mai departe sau nu. Probabil că... vedem dacă rămâne sau nu în instanță, de pentru care să știți că încă o dată vă zic, nu există om care să se ducă în instanță, va trebui să ne reprezinte un avocat. Să ducă documente. Punctul 2. Punctul 2. Vreau să vă aduc la cunoștință că un grup format din oameni de afaceri care ne-au vizitat comuna și care au rămas foarte încântați de meleagurile noastre natale și care să sperăm că vor și construi la noi în zonă să vină în ajutorul nostru, în sprijinul comunei, prin dezvoltare, practic, asta înseamnă. Ne-au făcut o ofertă pentru că în data de 20 aprilie și pe 21 aprilie, în 20 va fi la Bacău, Simpozion Economic Internațional, creștere economică și stabilitate financiară, cu denumirea, iar pe 21 aprilie va fi la Suceava. Organizatori sunt Consiliul Județean Bacău și Consiliul Județean Suceava. Nu, acolo se va ține. Dar organizatori sunt o Federație Europeană a Camerei de Comerț Bilaterale din Elveția, care vor, ne-au făcut și nouă adresă. Federația Europeană a Camerelor de Comerț Bilaterale va organiza Simpozionul Economic Internațional Creștere Economică și Stabilitate Financiară în perioada 20 aprilie Bacău, 21 aprilie Suceava, o vizită diplomatică ce va avea alături ambasadori și reprezentanți din țări precum Olanda, Federația Rusă, Palestina, Kuwait și Belarus. Cu ocazia acestui eveniment, în regiunea Moldovei, dorim să implicăm în calitate de gazdă Primăria Mănăstirea Caș, în data de 19 aprilie, oferind comunei o oportunitate de dezvoltare și reîmprospătare financiară post-pandemică în perioada imediat următoare. Existând o reală posibilitate de temere de parteneriate internaționale între producătorii locali de animale, ovine și caprine, exploatări forestiere și alți producători din zonă și oameni de afaceri din aceste țări. Prin această vizită oficială încercăm crearea unei strategii de dezvoltare economică zonală, având ca obiect realizarea principalilor indicatori economici și sociali, precum creșterea economică sustenabilă, ridicarea nivelului de trai a populației, reducerea șomajului, legarea de parteneriate strategice cu alte țări, precum și atragerea de fonduri internaționale. Vizita reprezentanților misiunilor diplomatice este o vizită fără precedent în localitate, deschizând drumul către viitoare colaborări și marcând Mănăstirea Cașeni ca punct pe artă a ulterioarelor vizite diplomatice. De asemenea, solicităm disponibilitatea dumneavoastră de colaborare în funcție de exigențele și dorințele țării respective, oferind atât excelențelor dumnealor, cât și federației aceleași datorii. Dorim din partea dumneavoastră să reprezentați comuna cu punctele sale turistice și avantajele de investiții în această zonă, organizatorii bineului oficial și găzduirea lor peste noapte.
în e-mail. Veți găsi o parte din confirmările excelențelor, le am pe e-mail, ce ne vor onora cu prezența la acest eveniment de o asemenea importanță. Avem un număr de telefon, un număr cu adresă de e-mail. Având în vedere că vizitele ambasadorilor sunt programate în perioada imediat următoare, vă rugăm să ne oferiți un răspuns într-o perioadă de timp rezonabil, 2-3 zile de la primirea acestui e-mail, întrucât organizarea necesită concretizarea agendelor de lucru și întrevederi. Luați cu faptul că e o oportunitate extraordinară să avem în comun asemenea reprezentanți, asemenea personalități. Oamenii aceștia din cadrul federației i-am adus prin comună, i-am chipat, au rămas profund impresionați, nu știau cum că presidenteția, vreau să vă spun. Au zis că mănăstirea noastră chiar face concurență elevenției. Au rămas foarte impresionați de mesajele. Vom scoate la licitație loturi la Scutaru. Mi-a zis că pot participa la licitații, să vină să construiască în zonă, să plide. Și totodată, dacă vin în județul Bacău acești ambasadori, la o discuție cu noi și au zis că ar putea să-i aducă o zi la noi. Asta implică un efort foarte mare, dacă mă întrebați, nu știu, eu l-am prezentat, caut idei să strângem în jurul nostru oameni de afaceri pe care avem din zonă, ar putea fi implicați agenții noștri care pot exporta lemn, avem la nivelul comunei, care ar putea să facă asta. Și totodată avem la nivelul comunei fermierii noștri, care ar putea să-și facă un plan, ce ar însemna, vedem Palestina aici, da? Care ar putea să-și facă contracte pe lână, oi, da? Dar asta înseamnă să se strângă un număr suficient de fermieri care și avem, împreună cu Cașul, chiar avem. Sunt mulți fermieri de zonă, sunt multe oameni care avea, ei știu cum își, e vorba de produsul final, că așa toți, hai să avem o vacă, hai să avem o oaie. Deci ne gândim și mai departe dacă pornim o afacere. Eu așa văd din punctul lor de vedere. Privind mai departe, înseamnă niște parteneriate. Dacă reușim să facem toate astea, ne întâlnim, vorbim, o să avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, pentru că sunteți reprezentanții acestei comunități și atunci vom mai discuta pe această temă. Eu acum nu vă spun faptul că încerc să strâng câțiva agenți și să vedem dacă sunt deschiși pentru această vizită care ar însemna pentru comun. Așa văd eu lucrul. Vă fac o copie, vă dau la fiecare să citiți ce ar însemna, să căutați simpozionul. E foarte frumos, e o poveste frumoasă. Tot timpul îmi spun că e o poveste frumoasă. Nu știu dacă o și putem pune în aplicare. Nu putem pune în aplicare anul ăsta. Punem peste, așa l-am spus. Poate anul ăsta e cam de vreme. Dar la anul, peste 2 ani, să avem o delegație de acest gen în comună, facem o. Vă dați seama, cel din Palestina și cel din Curmiți spuneau, domnii, caută foarte mult lemn. Noi am întrebat pe tot, de ce faceți cu lemnul? Toți oameni. Noi dăm foc, mă rog. Să se strângă toți, pentru că individual e greu. Dar băi, ne strângem toți în mănăstirea ca și cât facem 2000 de ori, de exemplu. Strângem în urmă de la toți, o vinde și o facem. Ar fi o chestie. Propunerea aia, ei vin să investească pe lotul de care se scot la licitație. Am pornit cu povestea din ce... E vorba o piață de desfacere, să se dă de la prută. Nu să facă o fabricuță, să scoată la mărință, să facem o
ca să goapă domnul. Înțeles, dar intențiile lor care sunt. Dar nu se vede. Le-am putea pune la dispoziție, dacă o spuneți, un teren pentru fabricuță, un teren pentru poter, de asta visau, când au văzut scutarul și au zis, aici un poter, da? Ăștia, nu vorbim de ambasador, ambasadorii mai vedem, dar și nu pe cineva, da? Vorbim de federația asta. Camerei de comerț, da? Ei nu vin numai ca să ne iau lumea, să facă, să facă investiții, să facă un hotel, nu ceva. Deci asta e, trebuie să locul de urmă, prima dată și cu urmă. Domnul, domnul Teapărată, și dacă pe prieteni de Ministerea Pașii, se întâlnesc cu un domn ambasador și pun la care și semnează un contract de prevoare. Deci, Cașinul a exportat mei, tot în afară. Deci noi suntem în urmă cu licitații și cu mei. Deci, de aia m-aș abținut, dar pe și dacă venim în întâmpinarea lor să ia... Foarte bine venită, dar trebuie să le vedem în bune de intenție și să le convingem să investească. Asta ar fi ideea. Păi dacă e ca să-i convingem, trebuie să aducem. Să le prezentăm noi bine, deci mă lau, cu copii. Deci ține de noi. Au avantaj. Pentru că la noi, pe bună, trebuie să recunoaștem, suntem o picătură într-un ocean, da? Noi ca și comună. Ei vin la nivelul la Consiliul Județean, da? Dacă reușim o zi din programul lor să lucrăm aici, eu zic că e un lucru măreț pentru comun. Dintr-așa, dar poate să mă dărăți voi trei ca să facem ceva de nimic. Depinde cât de bine ne vindem. Exact. Asta este chestia. Să ne vindem imaginea. Dacă știm să ne vindem imaginea, venim cu contracte, dar asta înseamnă să ne pregătim bine, bine de tot înainte. Am putea avea și noi să punem pe hartă în Mănăstirea Pașii. Deci noi trebuie să informăm și noi. Vă țin la curent, dacă reușim să, da, trebuie această lumie am primit-o aseară. 19 aprilie, nu? Da, 19 aprilie. Trebuie să ne mișcăm repede, dacă avem un răspuns, că calendarul lor e greu de tot. Dacă puteți veni cu idei, ar fi minunat, ca să-l citesc pe domnul secretar, că e vorba că e minunat. Așa. Ar fi bine să putem face un plan. Dacă îl putem face împreună, ar fi excepțional. Ar fi minunat să ne dai și câte o dată. Da. Vă dau la fiecare, dacă doriți. Domnul primar, deci asta e. Eu am terminat. Domnul Felico. Exact despre chestia asta și în Scutarul vin foarte multe persoane care ne vizitează. Plus în Scutarul sunt câteva case, să le spunem așa, construite. Este o zonă ca peisaj, ca locație foarte frumoasă. Numai că Scutarul arată ca o pășune necurățată. Este o posibilitate să cei care au concesionat acolo să fie puși, să curețe terenul, să-și facă curățenie, pur și simplu pe suprafața pe care o are. Toți care vin să uită, ne confundăm la fiecare ședință cu rezilierea de contracte. Bun, sunt oameni care vor să vină, dar când vede și acolo, parcă... Avem foarte multe cedere. Bun. Să avem produsul de dispoziție. Dar nu avem omul care să facă această acțiune. Dar cei care au proprietate, care au concesionat, nu sunt obligați să-și facă curat. Obligatori. Nu numai că să-și facă curat, trebuie să apuce de construit. Bun, dar măcar sunt
să se vadă ceva. E dezastru ce acolo. Și vine foarte mult lume. Trece de la vale, se uită ca la o pustivă acolo. Așa e. Să-i atenționați cu dumneavoastră. Dar probabil nu fermați foarte mult de teren. Sunt și foarte multe terenuri. La momentul ăsta le confruntăm cu o listă de lucruri care noi în aceste ședințe vedem cum afecte sau reziliat în ultima vreme. Da? Dar puteți să-i facem, cum spune dumneavoastră, să fie atractiv. Să fie atractiv, da, să le facem atractiv. Da. Da, rezultate. Vom verifica care sunt cu proprietatea și atunci îi atenționăm, chiar dacă și-au legat un singur gard, că trebuie totuși să-și și curițe, nu numai o prejuire sau o fundație, cum am văzut că acolo a trătit o fundație și-a plecat. Păi o fundație, că, da, în vedere că nu erau, nu sunt utilități, n-au fost utilități, acum a spus la nu erau utilități, nu puteți să construiești pe om, pentru că ați construit o casă undeva, ai nevoie de utilități. Poți să construiești o casă. Așa este, da. Ai nevoie de utilități, de asta... Când s-a repartizat lucrurile alea, a fost prevăzut un contract ca singurul utilitățile, deci apă corectă, iluminat și canalizare, bineînțeles, și nu prea s-a întâmplat treaba asta, sau tot. Da, dar de aia s-a întâmplat. Dar curățenie nu o să poate fi. Dar ar fi astea, ar fi... Cu marginea drumului de mural, pe la strada lui Acuariu, să pămușați, că s-a stricat lungă aia de nu se mai știe nici pe ea acolo, să mai treacă mașinile, să-i traduzeze în partea stradă. E foarte mult drumul. Acolo este o problemă pentru că s-a stricat inclusiv izlatul, deci se pierde... Da, dar când mai apa s-a făcut cu și mai trece mașinile în coace, s-au căzut, s-au să stricat. Deci aia la strada lui Acuariu, să pămușați, cu marginea drumului alunci. Și ieșim după dincolo la părt. Acolo ieși la părt la... Fără, am alucat să poată lucra. Că da, nu că e de și este drum care se poate duce pe acolo și cum zic poate pe ghiesul. Știu. Ca să poate șerpi cu oameni. Lumea, într-adevăr, traversează mașinile, se vede după cum au... Partea la care se vede în Mitrache, la Părbă, trebuie neparat de acolo. Pe două, pe două. E doar o rapă, un buldog și doi oameni. Și dacă mai avem norocul să mai vină de la asistență, din cei care sunt asistați social, e bine, dacă nu doar la locată, oamenii ăștia doi pe care avem noi aici. Asta e situația. Deci cerem, într-adevăr, dar n-ai cu ce. Despre dispensar. Avem la ora actuală un dispensar, vrem să
credem modern de făcut. Da. Utilat, nu știu, n-am avut ocazia să termin și să intru. Dar când stă omul în stradă și așteaptă rândul să intre în dispensar, parcă... Dar nu stă din cauza că n-ar avea unde să stea. Atunci nu știu, pandemie, dar totuși nu știu cine s-a luat deciziile. Eu tind să cred că s-a luat mai de sus. Nu. Nu sunt de... Hotărâți doctori. Doctori, doctori. Dar probabil să stai în stradă, un fătăriș... La unde? N-au nici un nicio bancă, nici un bol, ceva. Da, nimic. Nu, pe bolnau, voi că pe bolnau deja este... Da, da. E pe unul, probabil. Da, dar o bancă să stea cineva. Stă, deci la, când te duci la dispensar, te duci cu ești un lac, sănătos. Dar nici nu poți apropia pe toți acolo, pe bolișorul ăla, e prea nicolo. Doctorii cred că au luat o decizie bună de a nu introduce atât de multă lume într-un spațiu atât de mic. Totuși, să duci un om bătrân, și a fost iarnă, a fost frig, să stea cu fondul de... Dacă n-ar fi fost pandemie, n-ar fi fost acolo. Ceva totuși ar trebui, eu zic că ar trebui făcut, montate niște bănci, puse... Deci... Nu ai, n-ai venit să stai, te duci să stai cu un copil, îl stai cu el în frig. Da. Și aștepți, să aștepți rândul, deci nu... Știi ce se întâmplă la dispensar? Domnii doctori programează persoanele și trebuie să te duci la ora la care ești programat. Nu mai trebuie program, dacă e mereu degeaba, degeaba stați în stradă, pentru că și alți oameni se mălăși, se face cu programare. Da, am înțeles. Cu programare. A, că există un decalaj de 5-10 minute ca peste deci au fost când erau și câte 10-15 persoane și au fost la urmă. Deci nu se poate altceva, dar măcar să montăm 2-3 bănci acolo, eu cred că se pot. Nu ce problemă, mai era în interior, dintre știu eu, nu care se voie. Dar măcar afară. Deci, deci măcar afară, pus la... Da, da, asta nu cred. Și dacă se duce un om de 70 ani sau dacă ai mașină, nu poți să stai în mașină că ți-ai pierdut rând. Trebuie să stai, să stai și în rând. Vom vedea ce posibilități să întâmplă acolo. Și ideal ar fi, acum eu nu mai știu ce este acolo sau nu este acolo, era și farmacia, să fi fost. Că pista e... Nu mai e rând. Nu. Adică era, stai o oră la rând, dar nu mai ce mai stai o oră la rând și în farmacie, la farmacie, tot în stradă. Nu e rând. Da, asta e. Nu e bine. Da. Mulțumim, altcineva? Cine vrea să mai este? A fost lista de stradă. Când ziceați că munca asta a fost comunității, mai e mai valabilă acțiunea de transformare a mezurilor? Da, obligator. Asta se fac dosarele contribuabilor, după cum ați văzut. Da. Și poate într-un fel a adus oarecare neplăceri stând la rând și aici la noi primării, dar am inventariat cumva tot ceea ce are un om, dacă coincide cu registrul apicol și cu biroul de taxe. Ne-am pus cumva la punct pe zona asta, pe zona dosarului. Că nu exista acel dosar al contribuabilului, cum bine știți, că tot aici în ședință să discutăm. S-au făcut dosare. În momentul în care ai dosar, poți să trimiți ceva la instanță. Neavând dosar, nu ai ce să trimiți la instanță. Dar vă spun că în perioada asta de 3 luni, chiar au venit oameni și și-au mai achitat din DBT sau au făcut grafice de șalonat. Lucru pe care l-am spus tot timpul. Deci nu le cere nimeni, că sunt și sume mari. Dar dacă vin și arată bunăvoință că vor achita datorie, și chiar au fost persoane care au venit. Vedem acum, din martie, că acum au fost bun cealaltă cu 10%. Și vom demara acțiunea aceasta de muncă în folosul comunității, că vedeți, nu avem ce lucra la lucru. Eu când au venit la aceste etichete de grădiniță, am văzut datorii mari la multe persoane și le-am atras atenția că acele datorii se vor transforma pentru soții lor
în muncă în folosul comunității. Da. Mai dorește cineva să ia cuvântul? Mai aveți o problemă? Cred că nu. Pentru că nu mai sunt probleme, mulțumim pentru participare. Ședința a luat sfârșit. Da. O seară bună.